Meciul pe care tu îl consideri reprezentativ pentru cariera ta la Steaua? Păi primul din Champions League. Primul din Champions League. Aveam vreo 17 ani. A venit la mine antrenorul și mi-a zis: băi, Narcis, trebuie să dau afară, că nu prea mai faci față. Am jucat la Steaua și n-am mai ținut cu Steaua? Deci cum, că la locul pe campionat nu țineam cu Steaua? Nu țineai cu Steaua, că țineai cu Dinamo. Sunt în timpul liber, acolo este vorba de distracție și antrenorul oamenilor din justiție. I Am Ștucan, un podcast pe bune, powered by Betano. Salutare tuturor, bine v-am găsit la o nouă ediție a podcastului I Am Ștucan. În această seară, invitat special este un fost campion al României cu Steaua București, fost câștigător de trofeu național cu Rapid București, Cupa României cu Rapid București, fost internațional român, fost conducător de club, actualmente profesor la UNEFS, Narcis Răducan. Bună seara, domnul Răducan. Ce faci? Vezi că te domnesc în această seară. Da. Bună seara, domnul Răducan. Ce faceți? Bună seara, Costin. Mulțumesc de invitație. Bine, am venit cu plăcere. Cum e viața de profesor, domnule Răducan? Și de analist TV în același timp. Pe Narcis îl puteți vedea la Digi, dar cum e viața de profesor? Încă n-am intrat în normă întreagă. Deocamdată am vrut doar așa să văd cam cum este în acest domeniu și îmi place. Este interesant. Are particularitățile sale această meserie, bineînțeles, pentru că cere foarte mult timp, energie, trebuie pregătite, lecțiile și nu sunt încă convins că o voi face full-time în momentul acesta, dar îmi place să am tangență și cu acest domeniu educațional, pentru că este o altă latură a sportului. Și mi se pare că se potrivește. Adică primul contact a fost excelent. Am fost câteva luni la UNEFS. Ai predat? Da, pentru un seminar. Ce? A fost un seminar, organizațiile sportive specifice, adică învățam copiii ce înseamnă o asociație sportivă, o federație, care sunt particularitățile, care au scop lucrativ, care și așa mai departe. Eu asiguram, bineînțeles, ora profesorului principal, pentru că la început, sigur că nu ești din prima profesor universitar, profesorul Badea a fost principal și e foarte interesant, mi-a plăcut mult. Mulți tineri din sport, unii dintre ei sunt deja profesori, am avut arbitru. Cine? Un băiat din ligile inferioare. Din toate sporturile, fete, băieți, undeva la 20-21 de ani în vârsta lor. Și, repet, mi-a plăcut. Am rămas în contact cu ei cu toți. Probabil că din vară iarăși voi relua. Da? Da. I Am Ștucan, un podcast pe bune, powered by Betano. Fii atent, cum se vede din mediul academic, din zona asta, ce se întâmplă în momentul ăsta în fotbalul românesc? Adică se vede altfel? Te uiți cu un ochi mai, mai obiectiv, tu venind din fotbal, se vede mai clar ce se întâmplă în fotbalul românesc, pentru că e o problemă mare în fotbalul românesc în momentul ăsta. Sau cel puțin așa se vede din exterior. Echipa națională e într-o criză, echipele de club în Europa, FCSB a avut anul trecut un parcurs bun, anul ăsta așa bun, cum ar spune Gică Hagi, dar în afară de FCSB nimeni n-a prea mai mișcat așa în ultima perioadă în Europa. Fotbalul pare din ce în ce mai slab sau ai altă părere? Sunt curios. Bun, acum sigur că nu știu poziția celor care reprezintă instituția. Că a fost un joc ca să înțeleg și să-mi spun opinia. Și am deja ideile conturate legate de asta, nu trebuia să trec și pe la UNEF să-mi dau seama cum e fotbalul nostru. Dar, da, în mare parte ai dreptate. Sunt probleme mari. Asta putem extinde și la restul sporturilor, dar hai să vorbim de fotbal, că mă pricep mai bine. Sunt probleme mari, dar la toate nivelurile, peste tot este de lucrat. Zi-mi 3 probleme mari pe care crezi că le are fotbalul românesc în momentul ăsta și pe care e foarte greu să le rezolvi. Păi, în primul rând, la copii și juniori. Aia e prima? Avem o problemă, 2-3. Toate 3 sunt de la copii și juniori. Avem una care e foarte greu de realizat. Care? Infrastructura. Mie mi se pare că e din ce în ce mai bine din punctul ăsta de vedere. Nu prea mai e cum era pe vremuri. Adică nu mai joci pe Păi da, erau mai multe terenuri. Așa.
Acum sunt mai puține terenuri și este simplu dacă vrei să dezvolți copii. Și îți dau un exemplu foarte mic tehnic. Copii care joacă sau o echipă care joacă la teren mare nu se poate antrena non-stop numai pe teren de mini-fotbal. Okay. Nu, pe sintetic e ok, că tot globul ăsta se antrenează pe sintetic, cu excepția celor bogați care își permit asta. Adică am văzut și la Monaco că e plin de sintetice și peste tot și au vândut de $1,5 miliard. Okay. Deci n-ar fi asta cea mai mare problemă. Problema este că nu e spațiu și nu e ușor de făcut treaba asta. Asta se poate face, dar doar cu ajutorul statului. Au început ceva și este de lăudat și am lăudat mereu în ceea ce privește noile stadioane, dar și baze sportive, că au făcut în afara orașelor și ar trebui mers mai mult pe linia asta. Eu nu zic adică că în mijlocul București. Zici tu, nu adică terenul mare. Adică eu aș fi văzut o chestie care am văzut în Slovenia, așa, de exemplu, în care fiecare comunitate avea un campus, da, în care cumula terenuri de diferite dimensiuni și de diferite suprafețe să cuprindă toate sporturile, inclusiv un teren lăsat liber pentru sportul de masă. Okay. Cu un angajat care trebuia să stea acolo, să fie totul în regulă și... Închiriai sau cum? Nu, era liber. Era liber. Și dacă facem un calcul, de exemplu, noi am putea face în primul rând în fiecare reședință de județ. Luăm câte județe sunt. Hai să începem cu asta. Bineînțeles, da, mergem mai departe. Și dacă tu îți iei la marginea orașului, ai și linie de autobuz, eu mă refer la toată țara, nu vorbim de mijlocul București neapărat. Ai o linie de autobuz acolo și tu ai făcut acolo un teren, eu nu cred că dai mai mult de 30 de milioane, 40 de milioane pe un astfel de campus. Pe o bază, pe un campus. Da. Și dacă mă mulțești, ajungi până într-1 miliard. Pare enorm, dar dacă te uiți câți bani finanțează statul, sportul în fiecare an, să vezi că miliardul ăsta are o penetrare mult mai eficientă. Și asta ar fi o măsură legată de infrastructură. De asta e una. A doua este legată de metodologia fotbalului juvenil de la Antrenorii, noi. spui tu. Nu, de metodologia. Așa. Efectiv de, cum să zic eu, de acel manual în care tu antrenezi copiii în fiecare zi. Cum ai la școală o programă, da? Ok. Ei, programa asta lipsește la noi. S-a tot promis că apare, n-a apărut. Și este foarte importantă pentru că eu consider că noi suntem în urmă în ceea ce privește metodologia față de fotbalul mare. De ce? Unde? Din multe puncte de vedere. Legat de ritmul de antrenament, legat de tot ce a apărut nou în ultima vreme. Dacă vrei, putem să ne uităm ce se întâmplă cu nordici. Așa. Care au aceleași probleme ca noi. Pe unde te uiți e zăpadă, au făcut sintetice. Chiar am vorbit cu cineva în Camera de Comerț al Norvegiei și întrebam de unde vine progresul ăsta incredibil, pentru că nu e vorba doar de echipele care joacă în cupele europene. Și la nivel de copii juniori mătură cu toate echipele, inclusiv cu ai noștri. Pe unde ne-a prins, ne-au bătut. Da. Și bat pe toată lumea. 3-0, 4-0, 5-0. Și naționala e bună, adică vârful exact, e solid în momentul ăsta. Și asta au zis. Au avut o perioadă în care prioritatea era handbalul și schiul și acum au trecut și la fotbal de ceva timp și tot ce fac să fie eficienți pe linia asta. Și dacă stăm câteva ore de vorbă aici și mai luăm alți 10 oameni care sunt în domeniu, sigur generăm niște idei în care putem să progresăm fotbalul. Și am dat câteva. Una e legată de infrastructură. Repet, nu poate unul singur să facă treaba asta. Este o muncă comună cu guvernul țării respective. Okay. Apoi e vorba de metodologie. Adică eu aș fi văzut că vorbim de mediul academic. Aici mi-am dat seama că puțin ignorăm valoarea academică a noastră. Adică eu am văzut în primul rând oameni foarte bine pregătiți, e adevărat, teoreticieni, majoritatea dintre ei, dar foarte bine pregătiți, lucrări foarte interesante în care se descoperă tot felul de chestii noi și noi le ignorăm. Adică eu aș fi făcut un grup de lucru așa cu câțiva antrenori, că bani sunt. Așa. Cu câțiva antrenori, să zicem, luăm 5... Dar cine să-l facă? Federația? Sau da, cine? să zicem federația. Ok. Să zicem, Federația, scuză-mă, se spală pe mâini, zice, domnule, noi avem cursurile astea de copii și juniori, le-am introdus. Deci, da, e foarte bine, e foarte bine. Eu tot ce spun acum nu anulez ce face federația. Așa. Eu spun ce se poate face, ce aș face, că vorbim constructiv acum. Bun, un grup de lucru, da. Eu aș face un grup de lucru cu 10 antrenori, da, români, care în ultimii 30 de ani, sau ia 7, 5, cât putem, dar să fie cât mai mulți, ca să fie mai multe viziuni. Da. Și a zice, domnule, eu am aici, la masa noastră, sunt doar 10 antrenori care au lucrat în ultimii 30 de ani doar cu români, cu copii români. Pentru ca ei să facă un tablou, un portret, un profil al fotbalistului român, foarte corect, al copilului român. Da. Pentru că suntem într-un fel și noi, cum sunt și alte țări. Da. Da? După care, când am făcut portretul la robot ca la poliție,
apoi mergem la facultatea de resort și vrem metodologie, că asta e meseria voastră. Ca să îmbunătățim ce avem, exact. ce și ne lipsește atunci ei ne aici, vor ce face... e bun să potențăm. Exact. Și în momentul acela ei au scos pe piață ca o Biblie, să mă ierte Dumnezeu, că chiar nu e cea mai potrivită și în post, dar ca să înțeleagă, adică o carte sfântă tocmai pentru fotbalul nostru. Sigur că poate să zică Gheorghe Hagi, dom'le, mie nu-mi place ce a făcut, eu vreau să aleg modelul spaniol. E liber să o facă, dar gândește că 99% care nu știu ce să facă. Dacă noi mergem acum, ne luăm o glugă și niște ochelari pe ochi și mergem în toată țara să vezi cum se fac antrenamente, o să-ți dai seama că tu dacă stai jumătate de oră acasă, faci un antrenament mai interesant pentru copii. Înțelegi? După aia intrăm în alte lucruri. Știi unde văd eu o problemă? Iartă-mă că te întreb. Unde văd o problemă la ce ai spus tu acum, cu grupul respectiv? Da. Grupul respectiv poate face un portret, cred, subiectiv al fotbalistului român, pentru că grupul respectiv, din punctul meu de vedere, în grupul respectiv, pe oricine ai luat, cei mai buni oameni care au lucrat cu talente în fotbal românesc, la copii juniori, la ligile inferioare, care au lucrat cu români mulți. Nimeni care este super actualizat cu ce se întâmplă în străinătate. Nimeni, niciunul, și o spun cu toată responsabilitatea. Bun, dar de ei 10. Păi nu, eu cred că grupul ăsta ar trebui să conțină și măcar un specialist foarte important de afară, pe care să-l aduci cu niște bani și care cumva să-ți pună o oglindă în față. Băi nene, ok, voi aveți viziunea asta, voi ați lucrat de 30 de ani aici între voi cu ai voștri, dar uite afară cum arată. Păi uite, vezi de ce trebuie să fim mai mulți la o masă, că fiecare vine cu o idee. Okay. Dacă noi în 5 minute am generat o idee, imaginează că de ani de zile nimeni nu generează nimic sau generează foarte puțin. Deci ai dreptate, putem luăm, uite, mi-ai dat o idee, putem face o chestie. Hai să luăm țările care nu sunt dezvoltate economic, că e ușor e greu să te compari cu Germania și Anglia. Hai să luăm Croația, ei ce au, hai să luăm Norvegia, Islanda, Suedia. Niște țări care au niște rezultate. Așa cum spui tu. Okay. Că, repet, sunt tot felul de fonduri de-astea în care se pot plăti astfel de proiecte. Și apoi trecem exact la ce spuneam, la un manual de o metodologie de la 5 ani până la 18 ani, când îl predai la seniori. Asta e o altă problemă. A treia problemă pe care o văd, sigur că este pregătirea antrenorilor. Asta nu e sigur și, într-adevăr, nu e simplu de făcut, pentru că e un cerc vicios. Tu nu poți să-i plătești foarte mult, sau eu vorbesc tu din punct de vedere al cluburilor, sau nu ești dispus, sau nu vezi o întoarcere imediată a investiției și atunci iei pe cineva, a făcut un copil educație fizică sport, hai să luăm, ești antrenor. Dar tu îți dai seama că tu pui în mâna cei mai vulnerabile categorii viitorul tău. Da. Pentru că săracul copilul ăla, de seamă cu băieții mei, de unde să știe, nici măcar nu știu să le dea o căciulă când ninge, am văzut, când plouă. Serios? Păi nu, mă refer în general la copii și juniori. De unde să știe ce experiență de viață are? Nici măcar nu are copii, nici măcar nu știe absolut nimic din viață. El are nevoie de ajutor. Cum să ajute el pe alții să zicem, hai ne ducem copiii acolo, avem viitorul în siguranță, că se ocupă un copil cu puțin mai mare. Că unii au fost și colegi, că 3-4 ani diferență. Ok, nu poți să iei numai Mourinho la copii juniori. E un început pentru fiecare și poți să iei de acolo. Dar și ei se poate îmbunătăți. Într-adevăr să fac progrese, pentru că școala de antrenori pe toate categoriile ei, am văzut în fiecare perioadă că se îmbunătățește. Adică înveți dacă vrei. E minciuna asta, dom'le, la noi nu se face. Nu, se face. Cartea, am făcut și eu licențele, am până la licența, am văzut cum se lucrează acum și în fiecare an s-a îmbunătățit. Și în ceea ce privește, am văzut examinarea și așa mai departe. N-am stat cu lupa pe ei să văd unde sunt probleme, că probabil vor fi, dar se fac progrese. Deci sunt cel puțin 3 lucruri. Bineînțeles, urmează a 4-a în care de asemenea trebuie stabilit, aici nu știu dacă federația poate impune, poate aici poate fi implicată și școala de antrenori, în sensul în care, dacă ne gândim bine, hai să ne vedem cum ies antrenorii noștri tineri acum. Ies majoritatea foarte fricoși, foarte defensivi, care vor trofee ca să aducă copiii la școala respectivă. Nu, mă refer acum la Liga 1. Acum vreau trecerea mai departe. Antrenorului român de Liga 1. Acum am trecut la pasul următor. Okay. Văd o altă problemă, că am crescut în vârstă. Am ajuns la 18 ani. Acum unde mai e problema? Uite, vorbeam cu Vilianti, că mi-a fost coleg, era director sportiv când eram la Galați președinte și îmi zicea, pe ai noștri îi aruncă în luptă din prima, de la 17 ani în Liga 1. Într-adevăr, îi structurează bine fizic. Nu? Da. Îi structurează bine fizic încă din perioada juniorată, au câte 3 preparatori fizici. Dacă faci iarăși o tură la noi, nu o să vezi 10 preparatori fizici în toate academiile din România. Înțelegi? Da. Și atunci, cine are pregătirea specifică? Eu sunt de 40 de ani în fotbal și meseria asta nu știu dacă știu 20%. Pentru că e o altă meserie.
N-ai cum să fii preparator fizic dacă ești și antrenor. Asta se putea când jucam eu înainte, eu știu, în anii 80. Dar nu se mai poate, s-au schimbat lucrurile. Și atunci ai nevoie și de această specialitate. Și ajungem la echipa mare, unde cumva trebuie îndreptată linia asta și către școala de antrenori. Adică trebuie formați, ai văzut nemții cum ies antrenori, adică foarte deschiși, foarte pozitivi, da. Adică o grămadă de calități. Cu curaj. Păi tu îmi spui mie că un antrenor de la Real Madrid sau la Bayern München nu este presiune? Că de multe ori zic, domnule, cum să băgăm tineri că e presiune? Păi el are buget de 1 miliard. Ăla nu mai poate să iasă pe stradă dacă a pierdut. Gândește că, cum îl cheamă, ce avea? A fost la Real Madrid odată, s-ar putea odată în viață să fii. El odată în viață l-a băgat pe ăla de 18 ani. Tu crezi că lui nu-i dădea garanție unul de 25 sau 30 la Real Madrid, unde e cei mai... Ce vrei tu de pe planeta asta? Și el a ținut cont că, dom'le, îmi fac obiectivul meu, dar obiectivul meu înseamnă și asta. Adică, înseamnă și anul viitor și peste 2 ani adică dacă gândește că, uite, Bayern nu joacă cu jucători de 2008. Păi, dar băiatul ăla de 2008 nu juca niciun club în România. Eu am curaj să dau pariu. Da? 100%. Nu avea nicio șansă. Era considerat un mare talent, dar nu juca meci de meci cum joacă la Bayern München. Okay. Înțelegi? Ei, aici este o muncă mai complexă, pentru că pe de o parte este temperamentul și, eu știu, curajul antrenorului, dar el trebuie să vină și cu sprijinul conducerii, pentru că eu mai consider că atunci când se angajează un antrenor la noi în Liga 1, nu se explică exact afacerea. Adică cred că nici patronii nu prea știu exact care e afacerea, sincer, dacă mă întreb pe mine. Mai blocat acum. Sincer. E posibil să nu știe unii dintre ei, dar pentru că avem exemple acum afară. Înainte mergeai pe bâșbâite, dar tu acum ești atât de updatat. În 5 minute ai tot ce are la dispoziție celălalt din străinătate. Adică e simplu. Ai niște obiective în care, în primul rând, să ai o stabilitate financiară. După aia, să te conectezi cu comunitatea respectivă de suporteri, care este esențială. După care să creezi o platformă, să ai o infrastructură corespunzătoare. După aia să creezi o platformă în care să facă și bani și să genereze și, valori care să vină la prima echipă să o dai mai departe. Fiecare antrenor are structurat în asemenea mod contractul. Tu trebuie, sau ne dorim împreună cu tine să ajungem în primele 10 locuri. Pe lângă aceasta, am mai dorit să integrăm un jucător de la Academie pe care alegi tu, alegeți ce vrei tu, vreau să-l integrezi. Avem 4-5 pe care noi i-am identificat de mare talent, vreau din ăștia, pe ăștia să-i rotești cum crezi tu de cuvință, nu-ți face nimeni echipa, dar noi vrem să vedem 2 acolo, pentru că ăia pentru noi înseamnă 5 milioane pe an. Dacă tu nu i-ai băgat, eu nu pot să vând de 40 de ani jucător. Deci eu trebuie să vând de vârsta aia. Da. Și vârsta aia trece repede. Dacă n-am vândut-o, s-a terminat afacerea. Dacă nu faci asta, nu cade pământul. Dar eu nu mai pot să dau ție salariu, pentru că nu mai merge afacerea, suntem pe minus. Da. Eventual îi dai și un bonus. Uite, dacă vindem peste 1 milion, ai și tu 3% și îl cointeresezi. Sau, adică genul ăsta de discuție. Nu cred că inventez eu ceva acum. Adică sunt o chestii care le vezi peste tot afară și am enumerat doar câteva chestii pe care le identific. Sunt convins că sunt oameni mai deștepți care văd mai multe. Da. Problema e că se mișcă foarte greu lucrurile și nu se îndreaptă aceste probleme. Și atunci Uite, te uiți la campioana ultimelor 2 sezoane din Liga 1, care e total pe dos față de modelul pe care l-ai propus tu. Da, dar acolo e un model fac cum vreau. Și modelul fac cum vreau... Acest fac cum vreau e campioana ultimelor 2 sezoane. Ok, e în play-out acum, dar e campioana ultimelor 2 sezoane. Asta spune multe despre unde e fotbalul românesc. Multe, și de bine și de rău. De bine... Adică în sensul de bine, în sensul că așa cum fac cum vreau le-a ieșit și poate e rușinos pentru ceilalți care fac cum trebuie sau ar trebui să facă cum trebuie și nu bat pe cei care fac cum vreau și nu respectă nimic. Adică nu știu dacă n-ar trebui să ne simțim mai mulți rușinați de treaba asta, nu numai ei că fac altfel și noi că ei fac ce vor și eu știu este limitată dimensiunea antrenorului și totuși are succes. E adevărat mai rar, dar e succes. Adică hai să luăm câte cluburi n-au câștigat niciodată în istorie titlul.
Corect. Da? Și au avut bani, hai să luăm Vaslui, nu știu, o grămadă de echipe, nu? Și n-au reușit. De asta spun că sunt probleme fundamentale, dar eu nu mă refer acum la a da sfaturi la astfel de cazuri. Că sunt proiecte separate, într-adevăr, dar eu vorbesc de cei 99%, pentru că asta fac țările care se dezvoltă. Și mai ales nordici, repet, acolo este incredibil ce fac. Eu sunt impresionat dacă mă întrebe acum să pun cu degetul pe hartă unde aș trimite un copil, acolo aș trimite. Unde? La Bodo, Glimt? Oricare din alea. La club? Bodo a ieșit acum de 2 ani, dar și celelalte sunt. Și să te uiți un pic pe lotul lor. În primul rând sunt foarte restrictivi, nu primesc nimic din restul Europei. Este impresionant faptul că a câștigat împotriva Interului cu 9 jucători de primă ligă, fără să fie internaționali. Cu un rus și cu un suedez în lot. Da. Și dacă vezi tot lotul, foarte, foarte puțin străini. Mai au jucători de culoare, câțiva și așa mai departe. Norvegienii mai aduc exact, au chestia asta. Da, probabil să le aducă viteză, nu-mi dau seama care este ideea. Și în rest se bazează pe ce au ei acolo la dispoziție. Nimic spectaculos. Te uiți pe CV-ul antrenorului, nimic spectaculos. Adică tot aștept să vezi unde e comora acolo. Da. Păi, știi unde e comora acolo? Că vorbeam și în emisiune dimineața. Mie mi s-a părut, uitându-mă la Bodo Glimt, n-am văzut un jucător de la Bodo Glimt care să zică în timpul unui sprint de repliere, de exemplu, să scadă intensitatea și să zică lasă-mă că sunt ăia acolo deja retrași și rezolvă ei faza. Adică i-am văzut până și pe starul, așa zisele lor starul, câți jucători mai buni au care au jucat în străinătate, care făceau tot ce trebuia alături de ceilalți ca echipa respectivă să nu resimtă vreo, nu știu, la un moment dat o inferioritate în vreo fază, adică să acopere tot terenul, tot timpul într-o dinamică, adică etica muncii incredibilă am văzut la echipa asta. Asta este o valoare. De fapt, o echipă, asta e o echipă și rar vezi așa o echipă. Corect, adică... dar asta e o valoare care sigur ți-o însușești la copii și juniori. Exact. În primul rând, trebuie explicat faptul că suma valorilor unei echipe nu dau cea mai bună echipă, adică starea de spirit este decisivă la fotbal. Și efectiv starea de spirit nu numai din echipă, dar și dintr-un club reprezintă cheia succesului. Am fost la echipe din toate zonele clasamentului de-a lungul timpului, și la retrogradare, și la promovare, și campioană, și în cupele europene. Numitorul comun, dacă mă întreb la toate, era starea de spirit. Sigur, nu chestia aia, să zicem, exagerată, suntem ca o familie, toți suntem prieteni. Nu, asta e o prostie, n-ai cum să fii nici familie, nici toți prieteni. Dar în teren era o stare de spirit și în clubul respectiv parcă simțeai în aer că e ceva în care e greu să intri acolo. Okay. Și enumer, nu știu, Urziceni, Steaua, Rapid și așa mai departe. Nu numai, Târgu Mureș chiar la un moment dat. Adică în orice mediu tu poți să faci starea de spirit. Asta este fenomenal la fotbal, pentru că asta au făcut ei. Gândește că au combătut orice idee preconcepută pe care o tot lansăm la toate emisiunile, că nu sunt timpul campionatului, că n-au unde să antreneze, că n-au jucători de națională obișnuiți cu nivelul respectiv. Au măturat cu tot fotbalul mondial, adică 4 echipe din top 10, nu din top 20, și acasă și în deplasare sau unde au vrut ei, cu jucători normal de Liga 1, ca și cum ai jucat cu România B. Nici măcar atâta, că ei nu sunt campioni acum, adică sunt campioni, dar nu mai sunt pe primul loc. Adică un exemplu mai mare de echipa bate valoarea și individul este incredibil. Asta nu înseamnă, sigur că nu poți să generezi, iată, unul dintre cei mai buni atacanți din ultimii 10 ani, pe Haaland și așa mai departe. Deci asta nu anulează cealaltă parte, că nu vrem să fim nici o nație de roboței. Sigur că valorile ies la suprafață din asta, dar tu trebuie să te încadrezi în echipă. Și asta se însușește la copii juniori, probabil și în Spania. Mi-aduc aminte când cei care lucrează mai ales la Barcelona și la echipe de-astea speciale, care la fel lucrează foarte mult la chestia asta de disciplină, cam asta le văd eu. Sigur că mai pot fi multe lucruri de făcut. Nu sunt tipul ca doar să critic, adică îmi place când văd pe cineva care critică să vină și cu o propunere. Este ideal. Și dacă nu este cea mai potrivită, e important să construim, că așa e foarte ușor să vezi probleme peste tot. Care e legătura ta cu fotbalul în momentul ăsta? Dincolo, ok, profesor, analist, ce mai faci legat de fotbal în momentul ăsta? Păi, tu, antrenor, n-ai vrut să te faci? Nu, eu am o academie de copii și juniori care se bazează pe partea de individualizare și de completare a bagajului tehnic.
Sunt în timpul liber, acolo este vorba de distracție și antrenorul oamenilor din justiție, antrenorul naționale, deja am câștigat deci selecționerul, cum se cheamă echipa? Se numește România. Lex Lazio se numește atunci când jucăm aici în campionatul de Victory Cup. Suntem 2 ori campioni și acum suntem pe primul loc la 9 puncte și anul acesta. Tu vorbești serios? Da, și peste la toate echipele sunt numai fotbaliști. Adică Gardo și ăștia. Da. Și am luat 2 titluri și anul ăsta sper să luăm iarăși titlul. Al 3-lea an la rând. Sunt băieți tineri, băieți care lucrează în justiție, polițiști, procurori, judecători, avocați. Am în ultimele 2 competiții mondiale am câștigat 4, pentru că sunt 3 categorii de vârstă la liber, peste 40 și peste 50. Așa. Și fiecare dintre peste 40 peste 50 am luat un titlu mondial și la cei care au jucat la liber la mini-fotbal am luat 2, că acolo avem o echipă senzațională și cei care joacă aici la Lex Lazio, adică batem tot. Și tu ești selecționer la toate echipele astea? Eu sunt un fel de director tehnic, pentru că la fiecare se ocupă cineva. E un bun prieten al meu, Robert Kelemen, care de asemenea este antrenor la aceste echipe și eu sunt un fel de director tehnic. Dar te ascultă sau nu te ascultă? Da, sigur că da. Oamenii sunt profesioniști. Da. E foarte plăcut să lucrezi cu oameni care au un IQ ridicat, pentru că totul merge perfect. Și la început râdeam când vorbeam de această activitate, dar când câștigi 4 titluri mondiale, gândește că la ultimul titlu din Croația, pe locul 2 a fost Argentina, că i-am bătut, pe 3 Brazilia, pe 4 Italia și pe 5 China. Cât s-a jucat? Cât la câți? Nu sunt multe, se joacă pe 11 la 11. 11 la 11. Da, 11 la 11, doar cei care fără limită de vârstă au jucat mini. N-am avut echipă la fără limită de vârstă 11 la 11. Acolo au jucat o altă echipă din Cluj, care au jucat și finala. Există și o echipă paralelă din Cluj? Da, statul paralel din Cluj? Eu acum am spus că e România, că sigur nu e înscris pe nicăieri, nu suntem reprezentați de federație, e generic așa România, adică toată lumea e îmbrăcată în România și cine vine se numește România. Turneile finale sunt cam 2 pe an. Și anul acesta avem în Spania. Acum încercăm să ne apărăm titlul. Dar e foarte interesant că peste tot unde se cântă imnul României, se blochează orașele respective, efectiv. Dacă sunt 50 de echipe, 100 de echipe, toată lumea vine cu familiile, adică e o nebunie totală atunci când e acest turneu. Deci e selecționer cu performanțe tu. Păi, mai mult de 4 titluri mondiale n-am putut. La echipa națională. Mai mult de 4 titluri mondiale n-am putut. Avem nevoie de selecționeri, s-a căutat selecționeri. Chiar glumeam, am zis, poți să mă las de antrenorat, că ce să mai demonstrez. Da, dar sigur că asta este de după ora 5, de după program, activitatea asta. Mă ocup și cu, așa cum spuneam, cu Academia de Copii, care merge bine și tocmai că am identificat probleme legate de formarea fotbaliștilor, pentru că e vorba și de matematică. Gândește că noi cumulam 5, 6, 7, 8 ore pe teren, ei acum nu mai pot, din diferite motive. Sigur că este școala, nu mai au infrastructura și logistica necesară să meargă să joace fotbal toată ziua. Și e clar că cu o oră de antrenament este foarte dificil să ai același număr de fotbaliști și aceeași eficiență și trebuie cumva completat treaba asta. Sunt cluburi care o fac și e foarte bine că pot să o facă, dar sunt majoritatea care nu o fac. Am mai dat exemplu, e ca și cum la școală te duci la matematică și faci cu profesorul care ți l-a dat școala și Dumnezeu. După care vrei să te duci la un alt nivel și sigur că poți alege un profesor de alt nivel, care a fost la mari universități și care tu crezi că poate să te ajute să ajungi acolo mai ușor sau să iei Bacus și așa mai departe. Așa se întâmplă și aici. Adică ceea ce fac eu nu înseamnă că eu fac mai mult, adică mai bine decât ceilalți. Eu zic că completez. În principiu e bine să faci în plus, indiferent cum. Dacă mai există și ceva cu noimă, atunci cu atât mai mult băiatul are de câștigat. Din păcate, toată partea asta, că am văzut și emisiunea voastră era în emisiune cu Rapidul și cu probleme de bani și de... din păcate, toate sunt susținute de părinți în momentul ăsta. Fotbalul este susținut de părinți. Adică, e adevărat. Nu e cazul meu, că eu n-am competiții. La mine e doar vorba de o taxă de antrenament. Dar în restul fotbalului juvenil, e adevărat. Plătești taxa, care e undeva în București între 500 și 1000 de lei.
plătești fiecare competiție, plătești viza medicală, plătești arbitrii, plătești cantonamente, plătești absolut orice. Pe lângă echipament ghete pe care exact, inclusiv aceste nevoie de și sunt ieftine. Aduce foarte mult un părinte lunar treaba asta. Din păcate, nu mai poți să ajungi fotbalist dacă n-ai niște resurse în zilele noastre. E foarte greu. Adică povestea aia cu Așchiuță care îi dribla pe toți, e foarte greu să o mai vezi. Mai ții minte? Păi mai ții minte că era un film, parcă? Sau parcă era un film, un copil de 14 ani care le dădea printre picioare la... Eram noi copii când era filmul ăla. Exact. Da, era românesc? Nu mai, parcă era ceva polonez? Sau nu mai țin minte. Sau cehesc, cred că era filmul. Parcă. Nu mai mi-aduc aminte proveniența, dar mi-aduc aminte ideea. Zi-mi cum te-ai îndrăgostit de fotbal. Hai să te întorc, că vreau să te întorc. Păi, un fel de Așchiuță deci, eram și eu, Focșani, da, am jucat... Născut în Focșani. Născut în Focșani, jucam în fața blocului, în spatele blocului și așa mai departe, în cartier, până la 9 ani, când colegii de Maidan erau deja înscriși la fotbal. Mai mari sau erați... Mai mari sau aceeași vârstă, ei erau deja înscriși la fotbal. Că înainte, după cum știi, te duceai la fotbal undeva la 8, 9, 10 ani, cam pe acolo ajungeai. Acum se ajunge deja la 5 ani. Ei, erau copii care erau înscriși mai repede și văzând performanțele mele acolo în cartier, sigur că m-au luat pe sus și m-au dus la antrenament. Ce făceai în cartier? Povestește un pic cum era copilul... Păi, luam mingea și nu mai dădeam la nimeni. Da? Ce puteam să fac? Eram cam asta făceai și ca senior, nu? O luai și nu mai dădeai la nimeni, urlau aia de pe dă pasă. Acolo m-am mai reglat. Așa. Da, și la Nicolae Petre, îl cheamă pe antrenor, că trăiește și chiar arată bine. Da. Și cam asta a fost începutul. După care am fost în acea perioadă era vorba de anii 80 ceva. Erau centre olimpice în toată țara. Adică erau 5, 6, 7, 8, nu știu, centre olimpice unde se comasau copii talentați. Luceafărul era separat, era imediat după Luceafărul. Deci, sub Luceafărul, cum ar veni? Da, sub Luceafărul. Și aceste echipe erau înscrise într-o competiție de republicani, dar era o echipă de elită, așa, adică eu am fost la Târgu Mureș, acolo am luat selecția. Da. Acolo am luat-o, adică acolo am dat, când s-a anunțat că se face selecția, au fost 500 de copii, am luat 3 copii. Eu cu Zanc, cu Călin? Călin, da, a murit, da, Călin, Zanc și cu Enache, Costel Enache. Tu vorbești serios? Exact, noi 3. Deci am ajuns 3 fotbaliști, dar eram 500. Pe mine, abia în ultimul moment m-au primit că aveam sub 1,70 și dacă nu aveai 1,70 nu te primeau la selecție. Erai firav așa și când ai ajuns la senior erai firav un pic. Da, după aia am crescut, dar n-aveam înălțimea, dar m-au lăsat și știi cum m-au lăsat? Asta e culmea. Că la 11 era selecția și m-am trezit pe la 8-9 și n-aveam ce face. Și am început să joc fotbal în curte, că stăteam la un internat acolo. Da. Și dileam pe toți, de la un cap la altul. Da. Și norocul meu că unul din antrenori și profesori a văzut toată scena asta. Și când m-am dus acolo și mi-a zis, domnule, stai că băiatul ăsta n-are 1,70, îl trimitem înapoi la Focșani. Da. Stai, domnule, că i-a driblat pe toți. Îl primim așa. Și așa am avut norocul. Ce tare, da, a fost foarte tare. Asta chiar când am povestit-o. Și după care, în prima vacanță, eram între clasa a 7-a și a 8-a. Am făcut a 8-a la Târgu Mureș, cred că eram 88, ceva de genul, ani. Și în vară a jucat Dinamo, a jucat la Focșani. Un meci de Cupa României, nu știu cine, cu Oțelul sau nu știu cu cine. Dinamo lui Lucescu. Dinamo lui Lucescu. Așa. Și eu tocmai venisem acasă, că nu știu, cred că a jucat când era ziua mea, cred că prin septembrie atunci. AM Ștucan, un podcast pe bune, powered by Betano. Tu ești, stai, născut 23 septembrie. Ești balanță? Da, sau e la limită? La limită, prima zi de balanță. Deci, balanță la limită ești născut, balanță 23 septembrie. Deci nici tu nu știi exact ce e. Ba da, îți balanță. Dar nu... Cu accente de fecioară. Probabil, da. Dar n-am studiat atât de mult de asta. Așa, bun, glumesc acum, zi. Așa, și într-un weekend m-am dus la Focșani, am venit acasă și era meciul acesta și și antrenorul mi-a zis, băi, uite, e meci, grupa ta este copil de mici și joacă în pauze cum se practica. Hai, vrei să joci și tu? Hai că joc și eu. Și am jucat și, iarăși, ceea ce știam, care nu știu dacă e bine sau e rău, am luat mingea și începeam să-i driblez și dădeam goluri. Și m-a chemat Lucescu la el. I-am adus aminte peste mulți ani. Du-te, mă, de aici. Pe cuvânt. Era Lucescu, erau amândoi, el cu Balaci, era și Balaci la meciul ăla. Și probabil că stăteau în pauză pe margine un pic. Da, probabil. M-a chemat, cred că mi-a dat o farfioară mică cu Dinamo, o chestie și Lucescu mi-a zis, măi băiatule, ce faci tu? De unde ești tu?
Păi i-am zis așa, dar sunt la Târgu Mureș. Păi ce cauți tu la Târgu Mureș? Păi de ce nu te duci la... Uite, eu vreau să fac la Dinamo o echipă de ăștia mici și iau din toată țara. Mi-a luat mie toate datele, n-am mai făcut proiectul ăsta niciodată. Că s-a venit Revoluția. Dar mi-a zis, uite, dar de ce nu te duci la București? Du-te la București, că e altceva. Uite, îți dau numărul de telefon, nu știu ce, și du-te la selecție acolo. Și m-am dus la selecție acolo, când s-a venit vara din nou, la București, că erau centrurile olimpice, făceau în fiecare vară. Da. Stai să vezi că nu s-a terminat povestea. Și când am ajuns la București la selecție, eu am crezut că m-a trimis Lucescu, gata, am luat deja. Adică am zis, gata, m-a trimis domnul Lucescu, nu știu ce. Da. Stai, ok, vezi că mai sunt 500. Mamă. Deci iarăși am luat-o la cap. Povestea de la Târgu Mureș. Exact, iar vreo 400 și ceva. Mamă. Ce crezi? Am luat selecția vreo 3-4. Eram eu, Da? Pantera, Cătălin Liță și Babicu. Da? Cristi Munteanu, portarul. Okay. Și mai era cineva, nu mai știu cine. Cred că era, cum îl cheamă, antrenorul de la Faro. Nu Cămui. Sava? Nu. De la Faro cine? Angel. Cătălin Angel. Cătălin. Ok, secundul, eternul secund de la Faro. Exact. Da. Noi am luat din toți ăștia iarăși 400 și ceva și am stat 2 ani și la București la Centrul Olimpic. Asta când? 80 și... Asta 89-90, 90-91. Deci Revoluția era... Revoluția m-a prins acolo la cămin. Stăteam în același cămin la electroaparataj unde stătea, că am vorbit cu Bali în interior, unde stăteau și cei de la Lucia Faro. Okay. Adică era exact același clădire și așa mai departe. La finalul celor 2 ani, când eram deja clasa 10-a și era 91, deci eu sunt 74, aveam vreo 17 ani, a venit la mine antrenorul și mi-a zis, băi Narcis, trebuie să te dau afară, că nu prea mai faci față. După părerea mea, nu poți să joci aici. Într-adevăr, mă băga câte 1 minut, 2 în ultimul an. Foarte puțin. Adică, efectiv, el considera că eu nu am potențial. Deci, tehnic sau fizic? Sau... Fotbalistic, efectiv. El a zis că... Ce îți reproșa el? Păi fotbalistic, zicea că tot zis peste mine. Acum nu vreau să fiu rătăcios să zic ce se întâmpla. Efectiv, asta mi-a zis. Fii răutăcios și zici ce se întâmpla. Nici de-aia nici nu spun numele. Că erau chestii sau ce? Păi, prost dai seama. Așa. Și am zis ok, m-am supărat acasă la Focșani. Am jucat un an la Focșani, 17-18 ani la juniori și iarăși am început să joc foarte bine. Așa. Și la fel, eu am avut mereu norocul ăsta că mă vede cineva pe Maidan. Cine te-a văzut acum? Cine crezi? La un an era după antrenament, mă jucam, că după antrenament, îți dai seama, noi continuam antrenamentul. Da. Că așa fac cu ăștia mici. Le zic s-a terminat antrenamentul. Și a zis, gata, s-a terminat și după aia începe iar. Nu, și după aia e încep fotbalul. Da, ăștia mici. Nu, ei vor să stea. Ăștia mici de 2017-2018, așa îmi fac. Aia e bucuria de după antrenament. Da, adică tu disciplinar până atunci și în momentul le zic, vă iau mingea doar dacă vă certați. Și atunci, dar îi las pe ei, nu mai zic, dă stânga, face ce vreți. Okay. Da, și la un fotbal de ăsta pe teren scurt, după antrenament, un fel de 2 la 2, 3 la 3, m-a văzut Orac. Că Orac tocmai venise acolo. Da. Și Orac a zis, băi, ia de mâine să vii la antrenament. Și ce crezi? Când în jumătate de an am jucat și am ajuns la Steaua. Ca să vezi cum e destinul. Da, incredibil. Și gândește că din toată grupa aia care eu n-aveam nicio șansă, n-au ajuns decât cei care spuneam eu, fotbaliști. Da, cam așa se întâmplă în viață. Vezi, de-aia nu trebuie să te lași niciodată și nu e tot timpul doar despre șpagă sau despre altceva. Ok, este exemplu cu happy end, că sunt o grămadă de exemple negative și știu care efectiv au avut nevoie de psiholog și așa mai departe să-și revină. După eșuarea carierei. După eșuare sau după un astfel de diagnostic. Băi, tu n-ai nicio șansă de acasă, ia-ți chitară și apucă-te de altceva. Problema atunci nu era ca acum mai trimis copilul la terapie, atunci nu exista noțiunea de terapie. Adică o luai în barbă și aia era, vedeai ce... Exact, de-aia și respect când aud pe cineva care juca fotbal, adică nu le iau de sus, stai că n-ai ajuns ca mine, că puteam oricând să fiu ca el, sau el putea să fie ca mine, pentru că și atunci erau o grămadă de copii mai talentați sau care în momentul ăla îi vedeam mai aproape de adevăr, de a ajunge fotbalist și n-au ajuns din diferite motive și uneori independent de voința lor. Da, și așa am ajuns la fotbalul de performanță, repet, din a nu da mingea la nimeni, deci nu sunt un exemplu bun. Okay. Da, cam asta a fost povestea, trece de la copii junior la echipa mare și apoi cred că ascensiunea este cunoscută. Într-adevăr, stai, că te întoarcem și dar plecasem de la șchiuță. Da. Nu mai poate exista șchiuță, pentru că în acel moment eu am ajuns la 18 ani, nu la 18, prima dată am făcut cantonamentul de iarnă cu Steaua, dar încă era o echipă mare a Stelei, adică o echipă
bună, adică era și Panduru și Ilie Dumitrescu, toți. Ce știa să facă Pandi? Era genial cum ce știa să facă. Zi-mi, povestește că Păi mulți nu știu, că îl văd știa de acum toate. ca analist. Atâta. Avea forță în picioare, avea tehnică, dădea cu stângul, cu dreptul, avea tot ce trebuie, adică era, vă dai seama cum ne uitam noi la el, și la el, și la Ilie, la Lăcătuș. Bine, ei au plecat doar 2-3, că după aia am jucat cu restul, dar erau chiar pe postul ăla și era, îți dai seama, n-aveam nicio șansă. Și am plecat împrumut am făcut cantonamentul de iarnă, dar am plecat împrumut la FC Național. Acolo am debutat eu în Liga 1. Da. Sub îndrumarea lui Gechi Ionescu și Viorel Kraus. Gechi Ionescu? Da, el ne-a debutat într-un meci în care a debutat și Miu, și Bolohan. Da? Era și Luțu, aveam o echipă foarte tare. Și Olăroi era și bine, erau mai mari. Oli, Ciubotariu, Dună, o echipă tare, Ene. Și am jucat jumătate de an, după care am plecat la Bacău, în Liga a doua. Ok. Acolo, vorbeam de Așchiuță și de profilul ăsta. Da. Nu se mai poate, știi de ce? Pentru că atunci era posibilă povestea asta, adică, gândește, eu am ajuns la Steaua acum în august și jucam cu cine jucam în Liga a doua și peste un an am jucat cu Juventus și am făcut egal. Sau am bătut pe Glasgow pe teren propriu, în Champions League. Acum este aproape imposibil, pentru că sigur că mie îmi place, îmi convine cu povestea asta, dar realmente nu mai e posibil. Realitatea nu mai permite Nu mai permite, pentru că s-a industrializat atât de mult fotbalul, încât ei fac niște lucruri între 12 și 18 ani, care dacă nu le faci, nu ai acces acolo. Dovadă că nu călcăm pe acolo, după cum vezi, decât pe margine, câte puțin. Da. Ăsta e unul dintre motive pentru care noi nu călcăm acolo. Că nu-ți imagina, sigur că sunt mai multe lucruri și legat de agenți sau mai știu eu ce, dar eu văd că vin din Georgia, eu văd că vin de nu știu unde, adică dacă ești bun, ajungi acolo. Da. Într-adevăr, s-a creat un bulevard între agenții portughezi și așa mai departe, dar dacă nu ne mințim, este clar că e vorba de faptul că nu facem ce trebuie între 12 și 18 ani. Atunci, nemâncat sau mâncând doar o farfurie de fasole, puteam să joc cu Juventus. Doar prin talent. Și sigur, poate nu doar prin talent, dar nu stau să mă laud acum, și prin colegi de mare calitate și așa mai departe. Dar acum nu poți. Nu poți să stai în picioare, pentru că te descalifici din minutul 5. Te ia și te dă la o parte. Pentru că dacă te uiți un pic la profilul jucătorilor de top 5 campionate, zici că sunt făcuți de aceeași mamă, exagerând puțin. Toți au picioare cât două de ale mele, abdomen, aleargă bine, sunt rapizi, gândesc repede, sunt puternici mental și așa mai departe. Da. Cine are și calitate, ajunge la Barça, Real și top 20. Cine are măcar asta, este acolo în lumea lor. Da. Noi nu încălcăm în lume. Problema asta este, da, ai dreptate, perfect. Eu așa o văd. Nu, dar e corect. Adică uite-te unde ajunge cel mai bine cotat jucător român. Ok, e Drăgușin, dar el arată, are un fizic bun. Da, dar sunt niște excepții. Adică da, e nu excepție, exact. Excepții care confirmă regula. Adică, repet, dacă nu ne păcălim, trebuie să vedem și asta nu ne pleacă de la metodologie, că nu spune mie, că eu lucrez cu copii de 7-8 ani. Deci nu-ți imaginezi ce fotbal vezi acolo. Dacă mă pui să mă uit 10 meciuri la copii, mă uit. La fotbal mare, dacă mă pui la 2, m-am plictisit. Pentru că sunt geniali, efectiv. Și eu bag deci foc tu zici că talent există încă. 100%. Deci până la 10 ani skill-ul, ne batem cu oricine din toată lumea asta. Ok. Înțelegi? Da, dar după care începe profesionalizarea. tu trebuie să-l bagi, exact. Pentru că oamenii ăia și-au dat seama, au ajuns la buget de 1 miliard, de sute de milioane și zic, stai, dom'le, că noi nu mai e întâmplare. Stai în primul rând să vedem, îl duce Mansarda? Are computer să facă fotbal de performanță, să ne aducă nouă bani? Da. Păi n-are. Păi ne pare rău. Știu că e regretabil, e un băiat foarte bun, dar care are IQ de 90, când ne e lumea mai dragă, să strică sistemul. Și atunci îl dăm deoparte și așa mai departe. Asta legat de selecție, să zicem. Da. După care metodologia. E suficient ce face la antrenament? Printr-o oră cât să fie suficient? Hai să numărăm cât atinge un copil într-o oră mingea. Înțelegi? Păi nu atinge. Atunci, de asta și creat nici asta cu... și tot e insuficient. Cu individualizare. Tot e insuficient. Deci, fără îndoială că trebuie să lucrăm mult mai bine. E adevărat că toată logistica asta înseamnă bani. Și e un cerc de ăsta, pentru că nu e simplu să-i aduni, dar problema este că de-aia cred că e nevoie de ajutorul statului. Și eu aș exclude mâine total ajutorul statului direct, adică plătiți salarii. La echipe mari, la echipa mare. La adică ai lăsat doar în zona de copii și juniori. Da, sau aș băga în infrastructură. Adică eu aș da la toată lumea la fel. Aș da la toată lumea la fel. Adică în primul rând aș face chestia aia de infrastructură, apoi tot ce vrei să investești în mod egal doar pe
doar Pe linie, proiecte și pe proiecte serioase, exact, nu pe vrăjeală. care sunt foarte bine, Da. care sunt foarte bine monitorizate, că și aici e o discuție de aia, prietenii mei au sertarele pline de astfel de probleme, nu? Da. Păi nu vedem în fiecare zi probleme când se sifonează bani? Adică eu cred că, dar nu sunt convins că vrea toată lumea, pentru că eu cred că trebuie luat telecomanda de la stat către un management profesionist și privat. Pentru că acum asta se întâmplă în primele 2 ligi, nu? Adică ar fi culmea că eu zic, băi, nu mai dați bani la cluburile de Liga a 2 și Liga 1. Dar nu e corect. Hai să dăm prima dată unde ni se întorc și banii cel mai eficient. Adică de unde? Facem o infrastructură extraordinară. Dacă ne rămâne un surplus, putem să începem să plătim și, nu știu, utilități și așa mai departe. Repet, pe toată lumea într-un mod corect sau în funcție de niște proiecte. Mergi mai departe și ai în continuare bani. Am făcut și stadioane, poți să dai și niște angajați de la primărie să se ocupe, nu știu, de gazon, de nu știu ce. Adică astea sunt niște cheltuieli pentru de €1.000.000 de euro pe an, dacă raportam la o echipă de Liga 1. Deci ei sunt foarte eficienți. Dar nu să te duci să zici, vă dau 10.000 de euro prima sau nu ce. Păi noi nu ne ajută cu nimic chestia asta. Adică absolut cu nimic. Nici măcar dacă se cresc într-un mod superficial contractele, pentru că este și asta o anomalie. Eu mă bucur foarte mult că câștigă băieții de astăzi mult, dar de multe ori rămân pe hârtie că câștigă. Adică nu e normal nici să câștigă mai mult de să câștigă în Austria. Adică dacă îmi spuneți că noi suntem mai bine economic ca austriecii, nu sunt de acord. Și atunci 100%. Trebuie cumva să ne aliniem la ce putem face. Și dacă există surplus de bani, și trebuie să existe, pentru că sportul nu înseamnă doar că dăm circ oamenilor duminica, înseamnă că creăm o nație mai sănătoasă și ceea ce am spus de fotbal e valabil pentru toate sporturile. Da. Tocmai spuneam că acel campus trebuie să aibă și teren de basket și de handbal și un bazin de not și un patinoar și pistă de alergare. Deci gândește câți oameni nu s-ar duce acolo duminica să facă treaba asta. Și nu costă atât de mult dacă ne gândim cum aruncăm banii altfel în fiecare an. Dar cine coordonează asta? Trebuie să fie la cel mai înalt nivel. Nu știu, prim-ministru, ministrul sportului, nici măcar nu avem minister, avem agenție națională, adică atât de mult contează chestia asta în momentul ăsta. A contat sportul. Și atunci sunt multe de făcut. O întrebare simplă, iată, cere vreo jumătate de oră. Zi-mi o chestie, te întorc, că te buzunăresc acum. Deci erai dinamovist totuși. Păi nu, dar știi de ce dau din cap? Fața ta e simpatică, foc, mor. Păi nu, dinamovist te-am prins. Eu nu știam că tu ai fost dinamovist. Păi nu, dar n-ai înțeles. Păi nu pot să mă declar dinamovist dacă prima dată am ținut prima performanță care a avut Craiova. Noi tot Focșani țineam cu Craiova. Tu ești născut în 74. Da. 7-8 ani, cam atunci a conștientizat. În 74 la Craiova, campionat. 74, nu. Deci la 7-8 ani devii conștient de fotbal, cam așa. La 7-8 ani încep să ții cu o echipă cu adevărat. Și cam așa e vârsta din ce am sesizat. Da. Deci 81 era Craiova. Păi da, eu prima dată am ținut cu Craiova. Așa. După aia cu Dinamo, care a preluat polul de putere. Păi Dinamo a fost următoarea cu performanța. Da? După care nu poți să spui că ai ținut și cu Steaua. Păi am jucat la Steaua și n-am mai ținut cu Steaua? Deci cum, la locul pe campionat nu țineam cu Steaua? Nu țineai cu Steaua, că țineai cu Dinamo. Păi nu, hai să fiu corect. Hai fi corect, da. Tatăl meu era dinamovist. Ok. Da? De regulă... Focșani oraș de dinamoviști cumva. Nu știu neapărat. Am văzut că au umplut stadionul din Focșani, ambele echipe când au venit în amicale pe acolo. Okay. Bun, deci tatăl meu dinamovist. Dar eu am ținut cu echipa care a fost de mare performanță. E adevărat că Dinamo a însemnat mai mult pentru mine ca și copil. Dar vorbim de niște ani, adică limitați, să zicem 5, 6, 7 ani, eram dinamovist. Chiar le spuneam la primele interviuri, le ziceam la cei din fața blocului, dacă te spun, că era momentele alea când se suna în redacție. Da. Dacă vă primă unul că sunați că am ținut și cu Dinamo, ăia sunteți. Wow, genial asta. Dar, repet, salvarea mea este și este foarte reală și asta e ușor de verificat, așa? că am ținut și cu Craiova. Și am mers mai departe, vorba lui Ilie Dumitrescu. Merg mai departe și spun că și profilul meu de suporter așa a fost toată viața. Adică dacă pe mine mă întrebi acum, am ținut cu Real Madrid când erau Galatici, acum țin cu Barça. Am ținut cu Barça cu Messi. Cum? Acum îmi place mai mult Messi. Nu știu, nu pot să țin cu o echipă, dacă îți vine să crezi. Am ținut cu Roma, dar îmi place Inter acum. Îmi place și Bayern și Dortmund. E anormal, cred eu.
pe undeva pentru unii e trist. Dar pe de altă parte e mai bine că nu stau stresat, trebuie să câștige echipa aia. Adică mi-aleg Ai mai ceva. multe opțiuni. Da, adică îmi place City că e Guardiola. Pleacă Guardiola de acolo. Am ținut cu PSG, că era Messi acolo și era echipa aia frumoasă. Și cu Neymar. Acum nu mai țin cu ei. De asta zic că nu am fost un suporter să zic, eu sunt de la înfocat doar cu Dar trebuie să le spunem oamenilor de unde am pornit și de unde am dedus eu că ești dinamovist. Putem să le povestim? Da, sigur. Aveam o cutie cu ceaiuri numerotate și pe cutie scria, deci pe ceai nu scria exact ce ceai e, nu știu cum se cheamă cutia asta de ceaiuri, tu ai vrut un ceai și tu ai zis, te-ai ales de acolo ce număr să aleg? 8. Că zice, eu am fost fan Sabău. Și atunci mi s-au aprins toate rotițele. Da. Zic, bă, dinamovistul din tine. Foarte vulnerabil. Dar după aia, vezi ce... Deci Sabău a fost jucătorul tău. Sabău era, ce știa Sabău să facă? Eu dacă mă puneai să fac top mondial jucător din lume, Sabău era pe primul loc. Tu vorbești serios. Pe cuvânt. Wow. Îți dai seama ce și mie mi-a plăcut mult de tot, da? Îți dai seama ce a însemnat pentru mine când am stat cu el în cameră. Culmea că Rapid. Golul meu din preliminarele Champions League cu Scontoriga la Rapid a fost după seara în care am stat cu Neluțu în cameră și chiar el mi-a zis, bă, dă și tu mai mult la poartă. El avea aceeași problemă. Dacă te uiți, Neluțu dădea puține goluri. Da, așa e. Dar el mă încuraja pe mine, dă și tu la poartă mai mult, o faci o dată, două dată, dă la poartă. Okay. Și am dat și o dată la poartă și am dat gol la senzațional cu Scontoriga. A fost un gol senzațional, dar nu ne-a ajutat. Nu ne-am calificat. Da. 3-3 cât ați făcut? Nu mai știu, cred că 2-2 la noi și ne-au bătut acolo. Am luat și roșu, singurul meu roșu. Da? Singurul din România și am avut unul în Cipru. Cu 2 galbene, adică nu altfel. Că în rest nu loveam pe nimeni. Țineam hainele când se băteau ăștia între ei. Și Neluțu, da, era genial. Deci să înțeleg că în 90 la mondial ai fost, era Sabău. Da, dar, repet, îmi plăceau și ceilalți. Adică eu vorbesc serios că și ți-am dat argumente cinstit. Da, am înțeles, da. Adică Pălăcătuș la fel. Și asta spuneam, dacă poți să înțelegi rivalitatea asta între echipe, cum te modifică. La un moment dat nu mai suportam alb roșu, culoarea, și că jucam la Steaua. Adică era atât de mare, cum să zic eu, rivalitatea, încât nimic nu mi plăcea acolo. Puteai să mă împuși și nu m-aș fi dus acolo. Adică să vezi cum te transformi, știi, când ești acolo. Că de multe ori mai sunt de ăștia înrăiți, rapidiști, dinamoviști. Bă, să te văd eu când joacă fiul acolo, că și taichi-mu, îți dai seama că era cel mai mare stelist când am ajuns la Steaua. Când ai ajuns la Steaua, da. Chiar i-am zis lui Lăcă când l-am văzut prima dată, cât te-am înjurat eu. Și acum, ei, dacă vezi ce făcea Lăcătuș la antrenament, deci era senzațional. Și de asta spun că pentru un copil e cel mai frumos la un moment dat să ajungă în echipă exact cu idolul. La mine a fost și distanța foarte scurtă. Gândește că eu în 94 am făcut cantonamentul cu ei și după aia ieșeam pe stradă ca toată lumea să sărbătorim marile victorii și după aia am fost coleg de echipă și cu el și cu Stelea, la fel cu Lupu și așa mai departe. Toți colegii de la... Dar zi cum s-a trăit meciul cu Anderlecht, că practic ăla e un meci pentru generația aia de dinamoviști, e un meci dureros. Meciul din primăvara lui 90. Ai fost la meci. Păi am fost S-a jucat pe Ilia Manoliu. Păi da, noi stăteam la electroaparataj. Da, lângă, tot în spate. Ce se juca pe Dinamo, pe aparataj, pe Ilia Manoliu îl vedeam. Aha. Adică am văzut Craiova când a câștigat cupa, da. Cred că atunci am văzut Dinamo când juca. Da, a fost foarte trist, îți dai seama. Adică 0-1. Și era frustrant că era o echipă atât de bună. Eu gândește că noi mai vedeam și la antrenamente, că mai veneau câteodată înainte de meciuri. Și mie mi se părea incredibil cum... Și asta sigur că din fericire m-a ajutat Dumnezeu de am făcut și o parte din povestea asta frumoasă, în sensul că nu înțelegeam când aveam 15, 16, 17 ani cum e posibil din 5 contraatacuri, 3 contra 2 să iasă gol toate 5. Adică mie mi se părea... Totul făceau perfect. Mă refer atât la Dinamo cât și la Steaua. Adică mi se părea incredibil o chestie cum vezi un basketbalist care dă de 10 ori la rând așa. Da. Efectiv, asta pe mine, ăsta a fost impactul meu foarte mare cu fotbalul de cel mai înalt nivel. Nu înțelegeam cât de bun să fii încât să faci totul la fel de fiecare dată și cum să zic, și să ai aceeași motivație în fiecare moment. Ceea ce nu întâlneam la Liga a doua. Adică aveai doar flash-uri așa de performanțe sau cei care s-au mai lăsat sau au mai fost cumva la un nivel. Dar nu vedeai performanța asta, adică lucram cu ei și povesteam tot timpul, lucram cu ei la automatismele acelea cu centrări și eu făceam cu atacanții, deși eram în spatele vârfurilor și trebuia să pasez și făceam cu Lăcătuș și cu Vlădoiu, ei Lăcătuș din 10 centrări le punea toate pe cap lui Vlădoiu și Vlădoiu din 10 dea 9 goluri. Și în poartă era Stelea, Gherasim și portari mari. Da. Înțelegi? Dar efectiv atât de bine la acest nivel aduceau antrenamentul, încât nu e întâmplător că echipa era la un asemenea nivel.
Înțelegi? Asta le spun și copiilor, că trebuie foarte mult să te antrenezi. Nu e doar să dai o dată. Procentul este foarte important. Tu din 10 trebuie să ajungi să dai de 8-9 ori. Chiar 10 ori la antrenament ca să iasă din nou la meci, pentru că acolo intervine și miza, intervine tracul și tu trebuie să gestionezi și pe ăla. Adversitatea și așa mai departe. Da, e mult de vorbit și e un domeniu nelimitat, bineînțeles. Dar sunt multe de transmis copiilor și ei sunt foarte fascinați când le mai povestesc. Fii atent ce vreau să te pun. N-am pus pe nimeni până acum să facă, dar vreau să-mi spui top 3 în cariera ta jucători care erau câini la antrenament. Fă-mi top 3, dar fă-l în cap și ia-mi invers, 3, 2, 1. Deci, dintre colegii tăi din toată cariera, top 3 cei mai dedicați antrenamentului. Pentru că asta e o problemă în fotbalul românesc, de asta te întreb. Da, e adevărat, dar e greu. Și de ce? Pentru că era o perioadă în care erau foarte mulți și aș nedreptăți. Pot să zic la întâmplare mai multe locuri și nici măcar să nu fie în clasament. Prodan. Didi era... Da, Ionuț Pârvu, Hâldan, că când am fost împreună cu tine, în Cipru, ți-aduce aminte. Da, și el la fel era foarte... Da. Nae Stanciu, la Rapid, la fel. În principiu, majoritatea fundașilor erau așa. Doar cei care aveau un profil mai ofensiv, gen Doboș sau Maftei, bine, Maftei e mai micuț, dar aveau un alt profil. Dar de regulă, toți ce jucau de la mijloc în apărare erau câini. La antrenament. Exact. Erau foarte câini. Meciurile erau foarte, foarte intense, foarte agresive, adică și erau și foarte performante din punct de vedere al calității. Adică un meci tinerii cu bătrânii care se juca dintr-o atingere la Steaua se termina 12-11. Și dintr-o atingere? Dintr-o atingere. Aha. Mai târziu, și nu spun nici antrenorul, nici echipa, se termina 0-0. Într-o altă generație unde eram și acolo jucător și un alt tip de antrenor și un alt nivel fotbalistic, se termina 0-0, 1-1. Adică, ca să înțelegi diferența de valoare. Așa. Depinde ce vrei de la fotbal. De asta spuneam și ajungem la ideea cu antrenorii. Vrei să... Uite-te tu acum, e posibil așa ceva? Adică sunt tururi eliminatorii și în prima marșă se dau media de 4 goluri? Niciodată în istorie nu s-a gândit așa. Tot timpul poate gândeau doar nemții sau eu mai știu englezii. Toată lumea stăm precauți, așteptăm prima repriză, vedem cine oferă adversarul, profităm și îi batem acasă. Acum se duc... Bine, și golul în deplasare cred că s-a cam... regula golului în deplasare cred că a schimbat și cred că a dinamizat un pic fotbalul. Poate, dar nu e doar asta. Este vorba și de... Da, contribuie un pic. 100% contribuie, pentru că și la UEFA sunt oameni deștepți care analizează atât sistemul cât și toate celelalte amănunte ca să aducă spectacol și bani. Și de asta zic, depinde cum e îndreptată atenția ta, către atac sau către apărare. Sigur că nu trebuie un atac inconștient, dar totuși, până la urmă, de-aia vin suporterii. Adică când vezi spectacol, atragi lumea. Altfel, foarte puțin. Uite la Simeone, care era un drapel al defensivei, mătură acasă cu toți, adică dau 4-5 goluri. Joacă foarte ofensiv și a realizat că nu merge doar cu tactica aia. Nu merge, efectiv. De asta cred că și din punctul ăsta de vedere suntem un pic în urmă. Povestește-mi impresiile tale, tânăr jucător, la clubul lui Sechelariu. Cum era Sechelariu? Un tip inimos, un tip controversat, un tip cu mare putere în oraș și nu numai, chiar în țară. Un tip care iubea foarte mult fotbalul. Un fel de Jesus Hill, să zicem. Eu am avut norocul că am fost unul dintre favoriți. Te plăcea? Mă plăcea, da. Ți-o spunea? Da, era... și spunea, o făcea într-un mod needucativ pentru ceilalți. Adică în sensul că de regulă e bine să iubești pe toți la fel. El mă iubea mai mult în văzul celorlalți pe mine, chiar și pe Ciocoiu. Și că asta năștea invidii? Nu știu, nu neapărat, dar era genul care nu se ascundea. În mod normal, eu mă beneficiam de treaba asta, în sensul că mă lăsa să fac toate prostiile astea fotbalistice vorbind. Adică dacă mă certa antrenorul sau mă schimba, zicea, nu, Narcis trebuie să joace, pentru că, înțelegi, genul ăsta intervenea la modul ăsta. Sigur că, până la urmă, încrederea lui a fost răsplătită, pentru că m-a vândut ca pe porumbelul ăla de 3 ori. Oare câți bani a luat pe tine? A luat foarte mulți odată, prima dată când m-a dat la Steaua, neoficial se zice că a fost
cel mai mare transfer din istoria fotbalului de până atunci, de la Bacău la Steaua, neavând documente și nici memorie foarte bună. Așa. Nu mai știu care a fost suma. Se veicula că peste 1 milion de euro. Așa. După care, de dolari, că erau dolari, nu erau. După care m-am întors, după ce m-am accidentat, că până la urmă nu pot povesti ce a fost bun dacă nu mi-aduc aminte și de marile dramele mele, cele 2 accidentări. Când m-am accidentat și m-a luat din nou și m-a vândut a 2 oară la Rapid, iarăși pe câteva sute de mii, de data asta erau și documente pentru că s-a îmbunătățit țara, ANAF-ul și toate celelalte. Și a 3-a oară m-am dat prin Cipru, la știu, vreo 50-100 de mii ca să... A luat și a 3-a oară pe tine. A luat și a 3-a oară. Deci a luat bine pe tine. Deci de fiecare dată a luat bine și am crescut împreună. El a ajuns primar, că atunci când ne-am cunoscut era... Nu era om de afaceri, atât. Era om de Avea afaceri, Selena, nu? Da. Celebrul lanț Selena era de... Da. Și pentru mine a fost ca acasă la Bacău. Simțeam că vin suporteri pentru jocul meu spectaculos. Aveam și o echipă foarte bună și Sechelariu a fost cel care a construit echipa aia. Sigur că gândind cu valorile de astăzi, pot spune că era pe alocuri abuziv și așa mai departe. Dar noi cei care am fost atât de aproape de el și știam că avea o inimă foarte bună și plăcea atât de mult fotbalul și sportul și așa mai departe, am extras ceea ce a fost bun din treaba asta. Probabil că au fost categorii care au fost defavorizate, dar putem lua și într-un mod de comparație. Adică hai să vedem ce s-a întâmplat de atunci și ce se întâmplă de atunci până acum. Ai văzut ce ruine sunt acolo. Copaci pe stadion crescuți. Da. Asta nu înseamnă că nu se putea face mai bine pe timpul lui. Au fost vremurile, că erau anii respectivi. Dar el este un personaj care a rămas în istoria... Și pitoresc. Aia cu pistolul e adevărată? Da, e adevărată, da. Păi a fost într-un meci în care am și marcat sau am scos penalti eu. Dar unde? La Moreni. La Moreni. Cred că era domnul Porumboiu arbitru, dar nu mai sunt sigur. Nu mai țin minte bine și am luat mai penalti și a fost scandal după meci. Da, sunt adevărate. Dar el n-a făcut, după știința mea, adică nu mi-aduc aminte, el n-avea răutate, îi trecea. Era genul ăla exploziv, impulsiv, după care revenea și era foarte, foarte inimos. Dar mă refer să vorbesc în întregul tablou al lui, pentru că, repet, eu vorbesc doar din universul meu. Pentru mine, ca fotbalist, era senzațional. Și pentru noi, ca echipă. A ținut sportul și fotbalul acolo. Pentru alte categorii, nu știu, poate au ceva de spus, doar cei care locuiesc în Bacău pot face o comparație. Steaua, episodul Steaua, ce a însemnat pentru tine? Păi a însemnat baza performanței pentru mine, care, sigur, ea a fost actualizată și la Rapid și așa mai departe, în toate celelalte poziții pe care am activat eu din fotbal, dar a reprezentat impactul cu performanța. Adică am trecut de la joacă la fotbal, într-un fel, și am tras multe învățăminte, am avut noroc fac parte dintr-o generație cu totul specială, pentru că altfel nu se poate. E foarte complicat dacă n-ai modele pe lângă tine să crești, mai ales că la 20 de ani știi cum e, ești ca vântul. Dacă nu e cineva lângă tine să vezi, uite, îți dau un exemplu, Gâlcă. Dacă tu îl vedeai cum pregătea Gâlcă un meci, de ce că e japonez din filme? Cum? Povestește-mă. Liniștit, fiecare punea cana așa încet, să nu se audă zgomot, își punea jambierele și totul era, știi că ulterior am văzut la Champions League, era așa. I Am Ștucan, un podcast pe bune, powered by Betano. Se pune cronometru pe perete, așa se practică acum, și știi, la 27 și la încălzire, la și 28 se cântă imnul, la și 30 nu știu cum. Gârcă le avea fără să aibă telefonul, fără să aibă ceasul, adică atât de bine, atât de organizat meticulos. Era. Atât de meticulos, da. Tot ce făcea și la antrenament, totul făcea perfect, adică nu puteai să-i zici, a făcut jumătate de măsură. Avea sigur profilul lui și limitele lui, știa să facă ceva și făcea foarte bine. Ce tare și asta, da? Așa a ajuns în top 5 campionate, de a jucat la Espanyol sau unde a jucat ieri și nu mai zic la echipa națională. Un tip care la prima vedere nu spunea multe. Nu era spectaculos ca fotbalist. Pentru că asta
el o singură dată și-a arătat genialitatea când a dat 5 goluri în Liga 1. Da. Că noi îl vedeam la antrenamente că poate, dar el niciodată nu l-a asociat lumea cu un goalgetter. Dar asta spune și legat de o altă problemă care e noi la copii și juniori și ar putea fi revizuită, e modul cum selectăm, cum apreciem un jucător. De multe ori a rămas instrumentul ăla, domnule, ascunde mingea, e genial, dacă îl vezi ce face cu mingea, dar de mult ăsta nu mai este principalul. Adică ulterior am făcut scouting foarte mult. Scouterii apreciază altceva. Unul care nu cedează niciodată, unul care gândește fulgerător de repede, unul care și așa mai departe. Se întoarce după fază. Nu înseamnă că nu trebuie să știi cu mingea, dar noi am mers prea mult pe noul Hagi sau pe noul cine vrei. Căutând un mingicar. Exact, căutând un mingicar. Crezi că fotbalul românesc e blocat încă în povestea asta? Da, încă. Băi, eu stau de vorbă cu antrenorul, încă se uită la chestia asta. Uite, de exemplu, fac un total random, îmi vine și nu e Decar sau ceva, dar uite, Borza a fost foarte apreciat când a explodat, fundat stânga. Dom'le, ce jucător, El defensiv este aproape un dezastru din punctul meu de vedere. Și l-am văzut și acum în meciul cu Dinamo, adică el greșește la ambele goluri ale lui Dinamo, elementar greșește și pare un jucător limitat defensiv, apropo de ce spuneai tu că se caută. Păi uite, un jucător... Dar e mingicar, adică domnule are calitate, centrează, face... De acum la fundași laterale, să știi că e o fentă bună asta să fii foarte... Uite, la Tovlevici, care avea mari probleme la început, mai ales când a venit prima dată la Steaua. Dar era senzațional pe atac și până la urmă ăsta e profilul important din America de Sud. Niciunul nu știe să se apere la început și toți sunt geniali în atac. Dar aici este o constantă legat de treaba asta și ea acum a fost îmbrățișată și de directorii de academie, pentru că ei văd cel care e mingicar că îl dau mai repede și atrage mai tare atenția. Da, și mai mulți bani probabil. Dar ei nu înțeleg că unul care e impenetrabil la mijloc și indiferent de condiții este la fel și nu cedează și așa mai departe și gândește repede, reprezintă mai multă valoare. Ăla ține echipa practic. Exact. Ei, poate și aici se poate discuta. Interesantă aceste elemente asta, pe care le identific nu sunt generalizate, pentru că ar fi trist să nu înțeleagă nimeni nimic. Bineînțeles că sunt o grămadă de oameni care au aceeași opinie cu a mea și poate încă n-au ieșit pe spațiu public. Dar e o realitate, adică sunt probleme în ceea ce privește evaluarea și aici trebuie un set corect. Dom'le, ce avem nevoie? Ok, ăla ascunde mingea. Ascunde unde? Ascunde la Victory Cup sau poate să ascunde și pe teren 11 la 11? Dacă ascunde mingea, are și ăia 3 metri care să scape de ăla, că dacă nu, ăla vine de 3 ore să-l ia. Cât înțelegi? ascunde el... Azi multe de ascuns, înțelegi? Are și forță în picioare. Ascunde mingea când e un meci ușor sau ascunde mingea când se joacă pe 10 milioane de euro sau și tremură picioarele? Da. Înțelegi? Da. Ei, toate lucrurile astea, dacă nu le ansamblezi, s-ar putea să rămâi cu Victorii, care o spun cu mândrie, că și acolo fac parte din Victory Cup. Deci... Da, faci parte la 50 de ani. Corect. Exact. Zi-mi meciul care reprezintă meciul simbol al tău la Steaua. Meciul pe care tu îl consideri reprezentativ pentru cariera ta la Steaua. Păi primul din Champions League. Primul din Champions League. Care? A fost cu Glasgow acasă. Cu Rangers. 1-0 gol Didi din exact. pe caia laterală cumva. Exact, pentru că am jucat și foarte bine, am câștigat, a fost primul meci de Champions League. Gascoigne în teren, cred că te-ai întâlnit cu el. Da, sigur că da. Cu Gascoigne în teren. Era genial cu mingea, era complet ca fotbalist. Ce să zic, vedeți la distanță că ai de-a face cu un fotbalist de top mondial. Nu era prima oară, pentru că noi în vară fusesem și în cantonament. În Scoția, parcă, nu? În Scoția și am făcut un turneu cu Tottenham, cu Sampdoria, cu Rangers și ne-au bătut 4-0, 4-1. La Tottenham am jucat Ilie, am jucat și cu ei, Sol Campbell cred că era la ei. Dincolo era Viali sau Mancini era la Sampdoria. Un turneu foarte tare. Și atunci am avut prima dată ocazia să-l văd, că n-am văzut mingea, ne-au bătut foarte tare și pentru că încă nu se trăsese la sorți și nu știam că vom cădea cu ei. Și am căzut cu ei. Nici și... Nu, erau cu exact. Preliminar a fost atunci. Da, a fost interesant, multe povești și cu el. Acum... Zi. Păi da, eu le-am spus de fiecare dată, de foarte multe ori. Nu știu, zi. Bine, tu nu știi. De exemplu, a fost o chestie care am povestit-o de sute de ori. Așa. Și de fiecare dată o fac cu plăcere, că era hazliu, în sensul în care
la o fază, că eu încercam să alerg peste tot, îți dai seama, Da. când te vezi în teren, e ca câinele la care le-a scos la Asta plimbare. la meciul amical, la turneu amical sau în meciul de Champions League? Meciul de Champions League. Așa. Sunt exact cum scoți câinele pe câmp când a fost de 2 zile afară. Știi? Adică alergam de la unul la altul, nu mai știam. Se întoarce cu limba Da, atâta. nu știam care e coleg, care e adversar, eu alergam de la unul la altul și cum prindeam, încercam să driblez sau să dau pase. Și la un moment dat a venit la mine Gasol și a zis, te cărizit, boi. Nu Că cred, eram prea... Mor, ce tare. Exact, da. Da. Și era hazliu. Eram pregătit mental că, având cu colegi de asemenea valoare, eu știu, Lăcă, Stelea și așa mai departe, toți ceilalți colegi ai mei foarte Vlădoiu. Lăcă chiar mi-a și zis, și Stelic mi-a zis, băi, cheia știi care este să nu te gândești că joci cu Gasconi sau cu cine mai era? McCoy, nu știu, aveau... McCoy era în atac, da. Cu Laudrup. Laudrup era în teren, era cred că a fost. Brian Laudrup. Stai că mă uit. Da, era Brian Laudrup. Era Laudrup. Laudrup sigur era, Da, sigur. și chiar mi-au zis, ca un exercițiu mental așa, nu te gândi cu cine joci, gândește că joci în curtea școlii cu ai tăi. Știi, nu contează ce în tribună, tu fă-ți jocul tău. Chiar era o situație, Lăcă de asta a avut o calitate foarte mare de lider, deși uneori îl uram pentru că ne certa... Era dictator, era tiran. Da, dar nu era tiran, dar uneori era apăsător, era agresiv, nu fizic. Dar în sensul că simțeam că e ceva care deranjează și nu mă las să fac ce vreau. Dar am văzut foarte multe beneficii. Pe lângă exemplu personal, erau meciuri care, îți dai seama, când vedeam stadionul plin și o miză foarte mare, el zicea, hai, ia și driblează pe ăștia doi, în timpul meciului. Și atunci când el îmi dădea verde, nu mai țineam cont. Da, știi? era ca și cum îți dă drumul. Exact. Ei, asta înseamnă să ai și jucători importanți pe lângă tine, așa se cresc și tinerii. Ok. Ai 7-8 jucători normal, dar bași 3 tineri, care nu mai eram doar, era și Filipescu mai tiner, Adrian Ilie, era doar cu un an mai mare, Sabin, Laurențiu Roșu și așa mai departe. Miu. Și asta era și munca liderilor de echipă și chestii nevăzute care nu ți le spune nimeni și nu le vezi în cărți. Da. Înțelegi? Și asta ajută foarte mult, că sigur că i-a ajutat și pe ei și ajutam echipa. Tu ai prins întoarcerea lui Ilie la Steaua? Nu. Eu am plecat. Ai plecat. Eu am plecat. Am prins doar puțin acel cantonament și în rest nu l-am mai prins pe el. Deci ai prins totuși când a venit. Am prins cantonamentul și m-a impresionat atunci la Ilie foarte tare. Pentru că înțeleg, fii atent de ce te întreb. Și eu, că e posibil ca aici să fie exact ce vrei să povestești. Înțeleg că în momentul ăsta a produs o ciocnire a culturilor, de fapt, în vestiar. Cultura lui Lăcătuș, cultura tradițională a fotbalului românesc, care nu se modernizase atât de tare, versus cultura lui Ilie Dumitrescu din străinătate, cu nutriție diferită, cu lucruri care chiar a dus la o ciocnire de personalități între el și Lăcătuș. N-am prins. N-ai prins? Ce hoții. N-am prins, dar ea poate fi reală. A fost tot tipul respect între ei. Sigur că era vorba de anumite orgolii. Fotbaliștii mari era și orgoliu, da. Sunt atât de mari încât e normal să fiecare să-și creeze ierarhii în capul lui și probabil că a fost uneori contundentă situația, dar a fost tot tipul respect și nu, cel puțin din știința mea, nu mi-aduc aminte de conflicte în fața grupului. Nu conflicte la modul fizic, dar era clar o tensiune între ei doi. Da, dar nu poți spune nici să împarți lumea că Ilie era inovator și Lăcă altfel, pentru că a venit Ilie antrenor și nu era atât de inovator. Adică avea foarte multe lucruri de afară. Așa. Că l-am prins antrenor la Bacău. La Bacău, povestește. Și că sunt puști care se uită pentru prima dată și nu știu povestile. Foarte multe chestii interesante, dar păstra și chestii care tradiționale. Nu putea sau nu putea în acel moment să le scoată, gen cantonamentele. La fel, stăteam 2-3 zile în cantonament. Dar, într-adevăr, era o altă medicamentație, era o altă meniu, o altă viziune legată de timpul liber. Adică Ilie a venit cu chestii foarte interesante, de antrenamente, erau foarte interesante. N-au fost rezultatele scontate atunci, în momentul ăla, dar eu o văd mai degrabă în perspectivă. Adică a schimbat un pic viziunea și se vedea că a venit cineva unde a pus mai mult piciorul în altă zonă. Presa internațională trebuia să o citiți? Că înțeleg că dădea exemplu că trebuie să citești Gazeta mai sunt și exagerări, mai sunt multe glume. Gazeta de Sport, mănânci un croissant, citești Gazeta de Sport? Da, și ce atât de rău să te vezi să mănânci un croissant? Nu, e simpatic. Că înțeleg că unul ținea la mișto ziarul invers. Știu, dar mergând pe linia asta, nu mai știu cine. Risc să nu scot în evidență ce avea bun Ilie. Adică, da, 100% avea bun, categoric avea bun. Podcastul este limitat. Ce hoțiși, mă. Dacă iau din lucrurile bune, trebuie să adaug alături. Eu am de ambele părți. Bineînțeles că orice om are o experiență. Normal.
Dar aleg eu ce vreau să Ce hoți ești, mă, n-am livrez, văzut pentru așa că, ceva, da, sunt un model pentru copii, trebuie să am grijă de Corect, și colegul tău de la Digi, nu putem mai zic că e și să-l colegul meu. înțepăm acum Exact, pe da. mister. Nu, da, ai văzut că am vorbit și de Panduru, chiar dacă nu e la Digi. Da, e adevărat. Și la Ilie ce apreciam atunci, apreciam foarte mult modul cum se pregătea. El, într-adevăr, pregătea mondialul, că eu am făcut în iarna în care ei în vară s-au dus la mondiale. Am făcut cantonament, era Enei antrenor, Da. am jucat toate amicalele cu ei, am făcut toată pregătirea de iarnă cu ei. La Forban, nu știu unde am fost în străinătate, în străinătate cred că n-am fost în iarna aia. Dar eu am făcut cantonamentul cu ei, 94, în sezonul 93-94. Ok. Stai puțin, că tu nu, aici am Dar cred că nu figurez pe nicăieri, pentru că n-am jucat. Uite, 92-93 Focșani, 94 Național. Deci e pauza dintre Focșani și Național. Aici Exact, e Steaua. pe mine de la Focșani, Steaua m-a luat direct la Focșani. Ok. M-a luat apare asta. M-a luat Tică, era Daniel Stanciu, agentul meu. Nu cred. El a fost primul meu agent. Și era ziarist. Da, și m-a luat Neatică cu Ioan Alexandrescu. M-au adus la Steaua. Așa. Și am făcut pregătirea, dar, repet, nu jucam. Și atunci eu am solicitat să plec la FC Național. Okay. Nu mi-a zis să plec, pentru că chiar am jucat bine în pregătire, m-au apreciat, dar simțeam că e aproape imposibil. Și revin la modul cum se pregătea. Dacă îl vedeai pe Ilie cum se pregătea, era incredibil. Adică pe lângă ce făcea cu echipa, cât de riguros, rar vezi un fotbalist atât de focusat să facă un sezon bun. Nu știu ce era în capul lui pentru ce. Poate avea oferte, poate că era înainte de mondiale, dar era șansa lui să plece. El voia, ții minte, și acum că avea o frustrare că trebuie să plece. Plecase toată lumea. El nu plecase după dar echipa Revoluție. era la un nivel, gândește că la Forban în care erai rupt de oboseală, deci nu mai puteai să te miști, aveai o după amiază liberă și mergeam și jucam fotbal sau mini-fotbal în sală sau tenis cu piciorul. Da? Adică nici atunci nu aveați liniște. N-aveam liniște, da. Și era, într-adevăr, un cadru clar de mare performanță. Mai ales pentru mine, îți dai seama că încă era perioada cu scrisorile. Acum revin la toate poveștile astea, n-am ce să fac. Pentru cei care m-au urmărit mai mult, o să par ca un moș de la care povestește de fiecare dată același lucru. Dar povestește. eu te-am avertizat de la început că... Foarte bine, nu contează. Că n-am tăcut până acum. E public tânăr care nu te cunoaște. Ok. Adică gândește că noi atunci scriam scrisori. Acasă. Păi da, că nu aveam telefon. Era un singur telefon fix la intrare și fiecare trebuia să vorbească cu iubita lui sau soția. Gândește, eu la 20 de ani, al câtelea eram să vorbesc cu soția sau iubita. Categoric. Adică eram ultimul. Da, eu prindeam între ora 11:45 și 12. 2 minute. Că vorbea Lăcă, vorbea Ilie, vorbea toți. Ei stăteau liniștiți, beau cafea, normal. Okay. Plecând de la 9, de la 8. Îți dai seama. Treceau toți, bineînțeles, ierarhic, așa, un clasament cum să zic eu, neoficial. Da. După care rămâneam ăștia mici și ziceam și eu, bună, sunt bine, ok, v-am pupat. Dar nu, asta e normal. Generația noastră ne-am știut ierarhiile. Dar pentru mine a fost cel mai tare și asta, chiar că am văzut de multe ori, că în prima zi când am ajuns, după prima zi, eu am fost impresionat și am scris 2 scrisori. Una prietenei mele, viitoare soție, da, și una părinților. Că sunt bine, că sunt impresionat, dacă vezi ce bine m-au primit, ce goluri am dat, exagerând, bineînțeles că... Mai băgai un pic în ele? Îți dai seama că i-am făcut praf, sunt tare, m-au lăudat toți, au venit la mine, bravo, puștile, nu știu ce. Toate astea le-am pus pe hârtie, 2 scrisori, identice, nu chiar identice, că uneori am prezărat și altceva. Exact. Ce crezi că au ajuns scrisorile când am ajuns eu acasă? Nu cred. Adică am ajuns eu acasă și au ajuns scrisorile. Eu n-am mai realizat, știi că lucrurile nu merg, sau poate eram vizionar, mă gândeam că e ca în zilele noastre, că apare instantaneu, știi, dar n-au apărut din păcate. La un moment dat mi le păstrase sora mea, nu știu dacă le mare, chiar vreau să le caut, că i-a păstrat cutia cu scrisori. Că le scriseam și la Târgu Mureș. La Târgu Mureș veneam o dată acasă pe an. Adică 2 ori pe an. Cum era viața la Târgu Mureș la Târgu Mureș, păi departe de casă? Da, eram în clasa 7-a spre 8-a. Și mi-am aminte când dădea mama, părinții îmi dădeau 100 de lei și trebuia să îmi țină 6 luni. 100 de lei? Da. Wow, păi puțin rău. 6 luni, 100 de lei aveam cazare și masă la Târgu Mureș. 15 lei pe lună, practic banii tăi de buzunar. Pe era o pâine 3 lei. Și acum țin minte. Ăștia au fost deci asta erau banii. Cam asta era raportul. Știi cine a mai ieșit fotbalist acolo? Pogăcean, dacă ți-aduce aminte. Da, Florin Pogăcean. A ieșit fotbalist bun de Liga 1. Da. Deci și urmare un prosper om de afaceri acum. Da? Da, în lanț hotelier, e foarte tare Florin. Da.
Da, și Florin mai dădea pachet, îmi dădea de mâncare, că toți erau la clasa 9 la Centrul Olimpic, dar eu cu Păgoceanu eram cei mai mici. Okay. Și noi eram la școala generală, la școala generală numărul 9, cred că nu știu cum se numea. Și Florin era cu mine în clasă și îmi dădea din pachetul lui, plus că eu făceam echipa clasei, vezi, și de atunci mergea Șpaga. Așa. Să-l bag 3-4 minute pe el. nu pe el era ca și mine, eram la același nivel. Așa, dar pe cei care jucau mai slab. Era câte unul care nu știa săracul mai grăsuț. Tu erai tartorul, tu făceai. Da, eu împreună cu Florin noi eram liderii echipei. Okay. Și condiția era să joace toată lumea, adică să joace și cei care în mod normal n-aveau ce să caute la fotbal câte 3 minute să se bucure de victorie, să vină cu pachetelul. Că eu n-aveam pachet, știi? Și asta este, îmi pare rău că am scăpat-o pe asta. Bravo, Narcis. Da, de ce nu gândești altfel? Că băiatul ăla care era gras, în loc să slăbea. Cu pachetul și vezi, și sistemul merge, este... Dar dură viața totuși departe de Da, a fost greu ca să... Păi asta vreau să zic, gândește că eram la Cămin, la Târgu Mureș, aveam bani foarte puțin la mine, îmi trimitea mama, aveam mâncare 3 mese pe zi, deci asta e adevărul, condițiile erau foarte bune. Da. În plus, îmi trimiteau părinții foarte des, săptămânal, mâncare, știi cum se trimiteau ăla cu sarmale și cu ciorbă și cu așa mai departe. Copilul. Deci aici nu erau probleme existențiale. Dar era foarte greu, eram într-un oraș în care comunitatea maghiară era importantă. Eu în Cămin, când vorbea cineva românești, știam că vorbește cu mine. Că majoritatea erau din zonă de acolo, foarte puțini erau din rest. Mai aveam un băiat de prin Mangalia și nu mai știu ce. Eram vreo 3-4 din restul țării. Toată lumea era din comunitatea maghiară sau de pe acolo, din zonă. Cluj, Aiud și așa mai departe. Înțelegi? Și era foarte greu. Adică pentru mine a fost, nu mai zic faptul că, și aici, uite, m-a ajutat Dumnezeu și trebuie să laud și părinții, că toți începuseră să fumeze. N-am fumat o țigară niciodată, nici nu m-am bătat niciodată. Și toată lumea fuma. Gândește că erai liber, fără părinți, în clasa 7-a, puteai să faci orice. Scapi în multe, da. Da, nu, n-am avut chestia asta, am reușit să mă mențin. Dar a avut impact emoțional important pentru mine că am stat acolo. Și, știi cum se zice, când iese bine, îmi spun că aia m-a format. Deși nu sunt sigur că e cel mai bun mod de a forma un copil, să-l lași peste mărți și țări sau doar peste munți, atât de mic și singur. Adică, pe mine, dacă mă întreb, nu încurajez niciun părinte să trimită un copil mai jos de 16 ani singur. Nici în Italia, nici în România, nici oriunde. Nici măcar la Academia lui Hagi. Absolut nicăieri. Eu consider că valorile pe care le iei din familie și din mediul tău de prieteni e un stabiliment așa mai important decât ce înveți tu fotbalistic acolo. E adevărat că sunt cazuri în care ești într-o comună, ok, încerci să faci un efort ca părinte să-l duci în orașul principal. Dar nu să-l duci să-l vezi odată. Eu am fost și... eu am avut și momente și la fel de grele, adică și la creșă. Eu eram la creșă săptămânală, veneam o dată pe săptămână acasă. Da? Veneau părinții. Serios? Da, pentru că lucrau amândoi deci, și... cumva ai fost departe de părinți cam toată viața cumva, nu? Sau? Am avut momente. Dar asta nu înseamnă că taică-miu era singurul care a fost la absolut toate meciurile mele, indiferent, era ca lupul singuratic de la Urziceni. Adică jucam la Bistrița, toată lumea știa că vine... Tata lui Narcis. Tata lui Narcis vine acolo tribună, indiferent că jucam la Liga 1 sau la Junior sau așa mai departe. În plus, el, în timpul copilăriei, că noi jucam în spatele blocului, era arbitru cartierului. Ok. Adică erau 4-5 echipe. Da? El avea sticla de odobești lângă, că trebuie să dezvolți... Focșan de imunitate. Nu, dar trebuie să dezvolți valorile locale. Așa. Era galbena de odobești lângă. Exact, brandurile locale. Sifonul pe care eu trebuia să-l alimentez. Tu alimentai sifonul, da. Așa. Da. Și el era arbitru. Deci n-a fost un meci să mă ajute 5%. Nu? Nu, deci când era perfect corect, eram cel mai fericit. De tot timpul mă fura. Adică mă fura, ținea cu ceilalți copii, de ei știau, să zică domnul Răducanu. Adică când era de var, să zică, domnul Răducanu ce a fost? El îți dai seama, el de sus acolo, zicea, nu, a fost fault acolo. Fault nu mai zicea nimeni nimic. Așa funcționa. Pe cuvântul meu, a fost personaj mare în cartier. Mai avem 5 minute, că tu trebuie să pleci. Dar vreau să obțin de la tine promisiunea înainte să pleci. Copii, știu, și tocmai de-aia respectăm cuvântul. Dar promis că mai vii odată. Peste o vreme mai vii să mai povestim. Zi-mi repede în 5 minute. Mai zi ce vrei tu să știi. Rapid, zi-mi ceva de la Rapid. Astăzi vorbim doar de cariera asta de jucător. Ok. Rapid, povestește-mi perioada Rapid. Lucescu, cu care te revezi după... Da, 2000, 99-2000 am ajuns la Rapid, după ce au câștigat ei campionatul. Pentru mine a fost
un alt moment cu totul special, pentru că am plecat cu o frustrare de la Steaua. În momentul în care m-am accidentat, mesajul a fost, din păcate nu mai poți să revii la cel mai mare nivel, datorită din cauza acestei accidentări. Ce ai avut? Am avut o pubalgie, dar era la început afecțiunea asta. Adică am stat de 2 ori un an eu. Și nu știai cum să o tratezi. Și nu știam cum să o tratez. Și m-am dus la Bacău. În momentul ăla m-a preluat Florentin Marinescu, pentru că îl cunoscusem, senseiul, cunoscusem când era Enea antrenor. Și el m-a pus pe picioare, dar tot n-am rezolvat-o medical, să zicem. Dovadă că la Rapid mi-a reapărut, mi-a recidivat. Dar să revin. Deci la Rapid a fost după anul de Bacău, adică după ce m-am întors la Bacău desumflat, am făcut un an foarte bun, era Halagian antrenor și am terminat pe locul 5. Am jucat, și acolo sunt multe de povestit, dar o să facem data viitoare legat de triunghiul Sechelariu-Halagian-Narcis, pentru că acolo erau probleme. De ce? Dar zi repede, hai povestește asta. Lasă Rapid, hai că vor povestești data. Zi asta, că mi se pare mai fain. Păi nu știu asta. Povestit, eu nu știu. Ce cu Halagian? O să-ți stric podcastul, că spun chestii care ți-am mai spus. Păi au fost vreo 2 meciuri care am venit cu trenul acasă, eram cu mersul trenului în geantă. Ce mă, te lăsa pe jos să te întorci? Da. De ce? Tu știi că el era foarte riguros și principial. Da. Mă rog, când n-avea interesul, Nu știu. Prune a povestit că stătea cu agenda, zicea, astăzi trebuie să câștigi. Am luat lucrurile bune la relație. Halagian ne-a învățat foarte multe. Dar era o situație, pe lângă chestii de genul, dacă nu aveam apărător la antrenament, mă dădea afară. Sau, nu știu, aveam pantaloni scurți în autocar, sau îți dau un exemplu, trebuia să ne bagi în cantonamente. Halagian știi cum ne băga? Deci dacă jucam sâmbătă, miercuri, sâmbătă, ne băga de duminică în cantonament pentru miercuri, ne lăsa 3 ore acasă să ne schimbăm hainele și veneam înapoi în cantonament pentru sâmbătă. Dacă era intermediar. Toată viața în cantonament. Da, dacă se schimba prim-ministru sau președinte, noi nu știam, dacă nu citeam presa. Și la un moment dat, ăștia, știind că deja început să dădeam goluri și eram un jucător important, chiar dacă foarte tânăr, și eram favorizat și de Sechelariu, ei mă trimit, băi, Dănace, du-te tu și te ceartă cu Nea Florin. Zic că nu vrei să stăm în cantonament. Erau ăștia mai buni, Scânteie, nu știu, Jercălău, erau fotbaliști cu experiență. Da. Și du-te tu, că pe tine ție n-a ce să-ți facă. Da, credibil. Da, băi, dar eu le ziceam, dar sunteți aproape de mine. Păi cum, mă, trup și suflet. Și zicea, băieți, bravo, vă felicit pentru victorie, aveți 3 ore să faceți acasă, hai că e timp, vă luați ce aveți nevoie și hai să venim aici, că știți că sâmbătă meci poate mai important că ăsta, cum făcea el. Ce vrăjeală, da. Are cineva de comentat? Și eu ziceam, Nea Florin, am și eu ceva de spus. Ce? Nea Florin, nu e posibil să stăm în cantonament, trebuie să aveți încredere în noi, adică nu fac altceva decât stau cu familia, nu știu ce, vă imaginați, dacă vreți mă sunați din jumătate în jumătate de oră, că ne fiind pe fix, știi, că te suna pe fix, că nu era mobil. Deja la Halagian era mobil. Vă rog eu frumos, nu ne băgați în cantonament. Băi, dar cum din toți nu mai te ridicat? Nu, că toți sunt alături de mine. Întrebați și pe ei. Scânteie, vrei să intri în cantonament? Da, Nea Florin. Mamă, ce caractere frumoase. Și îl suna pe Sechelariu. Băi, iar îmi strică ăsta echipa. Îl am pe capul meu aici, nu știu ce, și așa mai departe. Da. Și trebuia să vină intervenția. Și au fost momente, de exemplu, nu știu, la Cluj, cred că, chestii minuscule, gen, toată lumea știe că erau plimbările alea celebre. Înainte de meci. Da, și unii s-au plimbat într-o parte și se uitau la, jucau câte ceva, niște jocuri, cărți. Eu dacă nu jucam, n-am jucat niciodată cărți în cantonament. Am citit cărți, dar n-am jucat cărți. Stăteam în altă parte și mă relaxam. Da. A zis că, domnul Nea Florin a zis că Narcis sigur a fost să negocieze vânzarea meciului. Nu cred. Și îl trimitem acasă pentru că nu mai pot avea încredere în el. Mor. Da, adică chestii de astea. Și deci pleca cu autocarul? Sau? Și eu m-am întors cu trenul. Da. Păi și cât făceai? Că de la Cluj chiar faci până la Bacău? Făcea și autocarul, să ai seama. Nu asta era problema, înțelegi? AM Ștucan, un podcast pe bune, powered by Betano. Dar, repet, și Hala ținea la mine, că pentru că am terminat pe locul 5, gândește că am dat multe goluri, jucam bine, efectiv. Da. Dar era o disciplină în care eu nu mă încadream. Acum... Dar zi puțin, aveai părul lung? Că știu că la Steaua tu ai avut părul lung. Nu, am avut părul lung până la meciul cu Aston Villa. La meciul cu Aston Villa, în avionul de Aston Villa... Birmingham? De Birmingham. Eu am fost în avionul de Birmingham, da. Ți-aduce aminte că a fost și Emery Kenei cu noi la meci. Da. Ei, Enei a venit la mine și mi-a zis,
cu stilul lui. Da. Mai ales că el m-a adusese prima dată atunci Da. și mi-a zis, ce știi că țin eu la tine, nu știu ce bine te-ai dezvoltat, nu știu ce. Dar vreau să zic ceva. Da, Neemi, de mâine, când ajungi acasă, te duci la frizerie să nu te mai văd așa. Un fotbalist bun trebuie să fie cu părul scurt. Eu n-am știut asta. Așa vezi, Neemi. E după meci asta, la întoarcere. Nu, pe drum, când te duceam în avion, nu știu dacă la întoarcere sau la bus. Nu conta. Și îți dai seama că a doua zi am venit scurt. Adică l-am ascultat pe Neemi. Da. N-am știut asta, uite că n-am știut. Da. Și ce ți minte din avion? Și de atunci n-am mai avut că unul dintre voi, dar nu mai știu care, unul dintre tine, dar nu erai tu, a stat tot mai era Călin. Nu. Părul lung. Nu cu părul lung. Nu. Unul dintre tineri a stat tot drumul, eu n-am văzut în viața mea așa ceva, cu cruciulița în gură, cu capul în scaunul din față, făcându-și cruce în avion. Era frică de avion. Nu eram eu. Nu eram era eu. cineva, dar nu mai știu cine. Nu, pentru că eu am... Un tânăr. Eu prin 2000 am regăsit așa mai mult religia. Atunci nu eram la modul care să am cruciulițe și asta. Dar cine a fost? De avion era frică la mulți, să știi. Dar era unul rău de tot. Dar eu n-am probabil văzut că în era viața mea. unul Mozacu, cred. Mozacu era, Mozacu. Da, Mozacu a stat tot drumul, 3 ore până la Birmingham, a stat așa cu capul. Noi am avut și un eveniment urât prin cantonament când a dat cu noi de Nu știu. avionul de multe ori. Serios? Cred că în turneul ăla Scoția? în turneul din Scoția. Când am avut meci cu Sunderland, că am jucat la Sunderland, cred că am câștigat cu 1-0 acolo. Da. Atunci a venit și Stelea la noi, că el a venit pe parcursul cantonamentului și el n-a vrut să meargă cu avionul, a mers cu mașina, că știa că au fost toate probleme, de câte ori e vânt sau nu știu ce, erau probleme acolo cu cursa aia internă. Da. Și a zis, lasă, eu vin cu mașina mai bine. A făcut mai 3 ore, 4 ore, că nu e distanța mare, nu știu exact. Da, nu e așa mare, da. Da, dar pe noi ne-a scuturat rău. Ne-a scuturat rău, da. Ne-a scuturat rău. Și de asta Mozacu cred că a prins frică și e posibil de acolo. să fi rămas de acolo. Da. Narcis, timpul a expirat. Eu te-aș mai ține, dar trebuie să te duci la copiii tăi. Păi da. Îți mulțumesc mult de tot pentru prezență și te aștept data viitoare cu restul poveștilor. Pare rău că am spus lucruri plictisitoare, dar... Nu ai spus niciun lucru plictisitor, nu. Dar te aștept data viitoare, promis că vin data viitoare. Nu știu, peste 2 luni, 3 luni. Da, găsim un timp când... Bine, spor la treabă. A fost ediția din această săptămână, mai scurtă un pic, dar vom compensa data viitoare cu Narcis cu restul poveștii. Ne revedem joia viitoare la ora 7 la podcast la I Am Ștucan. Dacă v-a plăcut acest episod, puteți să dați like, să dați un share pentru prietenii dumneavoastră, să activați notificările. Evident, puteți să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Până săptămâna viitoare, toate bune, numai bine!